Vă garantez eu că imobiliarele în România, în general, nu prea au cum să crească în condițiile în care țara asta scade cu 3 milioane de locuitori, 20% în ultimul deceniu doar. Nu ți-ai pus banii unde ți-am zis. O să ajungi sărac dacă nu pui banii unde ți-am zis. Eu vreau doar să fac bine. Cine vrea să înțeleagă, bine cu forța nu se poate. Ăia care mă înjură și zic, Iancule, mi-a sus de imobiliare că se ieftinesc, dar de ce? Că am pierdut. Înseamnă că, dacă mă înjuri, înseamnă că n-ai investit la bursă. Că dacă investeai, bravo, Iancule, ce bine că n-am cumpărat imobiliare. Că au crescut doar cu 100%, iar la bursă am făcut 700%. Boda proste, mulțumesc. Da. Bine că ai apărut în calea mea. Eu vă garantez că diseară când intru în casă, fac un duș, nu mă interesează restul. Pentru că sunt liniștit, dacă pun ochii pe pat, închid ochii și nu mă mai trezesc dimineața, nu mă interesează. Pentru că mine dimineața soția se duce la asigurător, îi dă despăgubire, tot ce avem plus despăgubire, ne-am realizat toate obiectivele. Deci, sunt liniștit și în viață, Asta dacă nu știi unde vrei să ajungi, ești în ceață, ești haotic, te mănâncă banul, pentru că cea mai puternică energie a banului este lăcomia, dorința de a avea mai mult, mai repede, doar de iubirea de ban. Eu pot să fac din 1000 de euro 8000 în 30 de ani. Niciodată nu gândesc pe termen scurt, pentru că asta e păcăleala cea mai mare în viață. Să gândești de pe azi pe mâine. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă. Și astăzi avem un invitat care sper eu să bată recordul pe care l-am făcut cu brokerul fugar, cu Cristian Simă. Salut, Iancu! Salut, George, și mă bucur să vin să vorbim despre bani, România și ce facem în contextul ăsta deloc ușor. Am descoperit că suntem vecini azi. Da. Mi-ai trimis pe Google Maps locația și zic, stai puțin, ești la capătul celălalt al străzii, unde avem și noi biroul, unde operaționalizăm 4 proiecte de ale noastre și mă bucur că suntem vecini. Iancu Guda nu mai are nicio introducere, probabil îl știți. Ce mi se pare mie însă interesant și motivul pentru care te-am chemat astăzi aici este că tu ai reușit să devii, nu știu cum ai reușit, să devii un pic controversat. Pentru că ne enervezi. Pe mulți dintre noi, de români, ne enervezi că tu vii cu cifre, cu metodă, cu tot felul de grafice, cu nu știu ce. Pe bune, mai lasă-ne pe noi cu teoria asta, că în realitate știm noi că de fapt nu se poate aplica de fiecare dată. Și tu insisti. Insist pentru că funcționează, pentru că vorbesc din fapte și faptele mele și ale soției și în familia noastră facem ceea ce tot zic și explic în cărțile mele și în emisiuni și peste tot. Și dacă urmăriți cel puțin 20 de podcasturi sau emisiuni sau analize despre același subiect, o să vedeți că n-am 20 de variante, e una singură. Uh-huh. Nu mint și că dacă minți trebuie să ții minte. Eu zic adevărul, că e unul singur, ce fac? 2. Facem și pentru o comunitate foarte mare. Eu sunt responsabil ca vicepreședinte în cea mai mare societate de administrare de investiții din România, fonduri mutuale. Administrăm banii pentru 280.000 de români, asset under management active, 8,2 miliarde de lei. Facem și pentru ei. Și apoi îmi dau și cu părerea că dacă tot fac pentru mine și funcționează, fac pentru alți oameni și funcționează, că n-am ajuns întâmplător cea mai mare societate de administrare de investiții din România, unde sunt membru în Consiliul de Administrație de aproape 10 ani, zic și la alții, prin cărți, prin emisiunile mele și unii poate să zică, Iancu nu știe decât 2-3 și e încăpățânat, sau albă-neagă, sau, cum zice asociatul meu, pe Iancu ori îl iubești, ori îl urăști. Nu prea ai de ales, pentru că atunci când îl asculți pe Iancu Guda, încă o dată, e cu metodă și e greu să-l contrazici, pentru că trebuie să fii cel puțin la fel de competent ca să poți să te contrazici cu el. Și, serios, acum nu vii tu să ne spui tu nouă cum se face, plus că știm noi că ai grijă pe aia cu imobiliarele la un moment dat. Nu vreau să par, salvatorul tuturor sau că știu eu adevărul absolut. Eu pur și simplu zic ce fac, ce am învățat și ce aplic și funcționează. Iar despre imobiliare, eu sunt în continuare convins că sunt scumpe și că ar trebui să se ieftinească. Nu mai zic se vor ieftini. Tu ai fost la Chișinău? De 2 ori. Știi cât e metru acolo? Am întrebat la un moment dat, nu mai țin minte cifra. 4.000 în momentul ăsta în Chișinău. Pe un metru pătrat. Ok, cum gândesc eu? Că e Chișinău, că e Londra, că e New York, că e București. Deci, așa cum ne învață și marele Damodaran Asvith, unul din cei mai cunoscuți analiști financiari la nivel global, nu zice Iancu, n-a inventat-o Iancu, niște active conform asset class-urilor în care sunt încadrate trebuie să producă niște fair value și niște randamente. În mod normal, la bursă când investești trebuie să-ți recuperezi din dividende cam în 15 ani. Okay. La imobiliare, tot cam pe acolo, se cheamă REIT-ul, Real Estate Investment Trust, care trebuie să-ți dea din chirie în 15 ani. Adevărul fundamental este că o proprietate din asset class-ul de imobiliare rezidențial, dacă este evaluată la fair price, deci prețul din piață este egal cu valoarea corectă,
ar trebui să reflecte chiria pe 15 ani, din care, în calitate de proprietar, tu scazi 20% pentru că în 15 ani ca proprietar vei plăti taxe 10% și mentenanță și neocupare. Și doar ca să termin, conform acestor calcule, imobiliarele sunt supraevaluate în România că se recuperezi banii din chirie în 23-25 de ani în București, în 34 de ani în Cluj. Și o spun un adevăr, unde, știi, lumea... Dar unde e problema? Sunt prețurile prea mari la metru pătrat sau sunt chiriile prea mici pentru suprafețele alea? Bravo, ai talentul să te duci direct la corazon și la punctul pe ei. Păi ia să vedem. Dacă chiriile sunt prea mici, oare chiria medie raportată la salariul mediu cât e? E 55%. Deci cât să fie chiria mai mare? Deci puterea de cumpărare a unei chirii în România nu e mai mare. Deci chiria nu e mică. Pentru că, De unde știi? pentru că chiria medie raportată la salariul mediu e 55%. Cât să fie, George, mai mult să stai într-o casă? 70, 80? Habar nu am, pentru că eu mă uit la costurile de a construi și randamentul pe care trebuie să-l aibă investitorii în piața imobiliară și pe toți index și mai ales pe Deloitte, Bucureștiul nu apare în top 50. Orașe din Europa. Uiți un aspect. Vorbim și despre pantofii dezvoltatorului. Hai să terminăm cu pantoful proprietarului de apartament. De ce m-am dus la chestia asta? Că trebuie să duci un bilet. Care e bottom line? Cât a costat să faci proprietatea aia și trebuie să o amortizezi într-un fel sau altul? Da, mă, exact. Cum o să scoți banii? Cum? Prin vânzare sau prin închiriere? Chiriile alea trebuie plătite de cineva. Eu cred că cea mai mare presiune pe salarii, pe veniturile din marile orașe, este chiria. Da. 55%. Exact. Salariile alea putea să trezești că cresc, pentru că... Da. Ok, nu? S-ar putea să trezești că o să crească salariile pentru că au crescut chiriile și oamenii se duc la angajatorilor și spun: șeful, nu mai permis să stau în București. Da. Devine o risc de inaccesibilitate, fie să-ți cumperi, fie să stai în chirie, Bucureștiul sau Clujul sau marile orașe, dar asta nu este o problemă fundamentală a salariului, ci este o problemă de supraevaluare a pieței imobiliare. Așa. Fie pe componenta de renting, de chirie, fie pe componenta de housing, de preț. Pentru că piața este ineficientă. Am ajuns la concluzia că e distorsionată, că nu e transparentă. Deci noi nu știm prețul real. Zi și mie, George, unde vezi tu prețul real la imobiliare corect? Păi noi vedem niște platforme care anunță prețul cerut de vânzător. Dar eu am cerut și fac, nu se cheamă lobby, transparentizare, în propunere în acest sens. Hai să vedem prețul semnat la notar final. Nu vrăjeala anunțată de niște platforme care ne zic nouă că niște anunțuri postate de niște vânzători, care nu știm dacă sunt reale sau fictivi, ne duc la un indice. Și noi ne uităm... Și notarii ce au zis? Notarii vor, alții nu vor. Sunt interese, așa cum sunt în multe industrii. Avem grila notarială. Ei trebuie să-și calculeze impozitele și comisionul lor, nu? Taxele lor notariale, pe baza valorii de contract. Da, dar asta nu înseamnă că noi vedem prețul pe metru pătrat tranzacționat. Vedem doar o valoare tranzacționată, dar poți să vezi 100.000 și aia ce e? Garsonieră, 2 camere sau 5 camere? Deci nu te ajută cu nimic valoarea dacă nu vezi prețul pe metru pătrat. Acolo vreau să ajung. Să vedem realitatea. Bursa de ce e funcțională? Și pentru că e transparentă. Vedem cerere-ofertă și vedem în timp real prețul tranzacționat, pentru că are lichiditate. Piața imobiliară... Deci, tu vrei să spui că noi nu putem afla de la notari decât valorile tranzacțiilor, nu și ce s-a tranzacționat? Nu există un indice publicat astăzi în România, ar trebui ANCPI, Autoritatea Națională de Cadastru Proprietate Imobiliară, care are deja datele, deci informațiile sunt. Dar nu e un interes să se publice indicatorul privind prețul real tranzacționat, ci se publică prețul inițial cerut de un vânzător, care poate fi manipulat. Și eu, dacă postez acum un anunț că vreau să-mi vând și apartamentul meu de 3 camere dintr-o zonă ultracentrală cu 500.000, deși valorează, sau prețul din piață e 400, dar eu cred că valorează 300 și maxim, dar îl bag la 500, așa, la mișto. Și uite așa bubuie indexul ăla, că un nebun a băgat un anunț că își vinde un apartament cu 500.000 și crește media prețurilor cerute de vânzători. Aia nu e piața, aia e visul vânzătorilor, dorința lor. Deci și noi ne uităm la știri că conform acestor platforme crește prețul și ne e frică că se vor scumpi și mai mult și noi scumpim piața. Deci suntem printre puținele țări din Europa unde prețul mai este tranzacționat în euro, ar trebui în lei, pentru că ne oferă falsa percepție de indexare cu inflație datorită marcării prețului în euro. 2. Ar trebui schimbată legea chiriilor pentru o egalitate de drepturi și obligații între chiriaș și proprietar. Astăzi chiriașul nu se simte foarte protejat și de asta rămâne în continuare obsesia românului de proprietate, pentru că nu se simte în control, așa cum este în multe țări din țările dezvoltate. Te poate da afară foarte ușor. Oricând, vine peste tine, are chei,
Nu e normal. Dar e ilegal să intri peste tine. Dacă tu ești în casa aia, este tulburare de posesie câtă vreme ești acolo. Bine, domne, și e un apartament care tu îl vrei de mult, de-abia l-ai găsit, stai cu familia și mulțumit de chirie, stai cu copiii, aproape de școala bună, dacă pleci unde pleci, schimbă școala copiilor. Nu e chiar așa. Deci cheia e la proprietar, chiar dacă nu e de facto. Te sună la și zice, vin mâine pe aici. Pleacă-mă de aici, că am eu dreptul conform legislației. Când expiră contractul? La anul în vară? Aha, te ții minte. Păi și ce cauți? Păi am auzit la vecin că faci zgomot și că dai petrece. Vreau și o să văd cum e, în ce stare e proprietatea mea. N-am dreptul? Deci zic eu că la firul ierbii asta e vrăjeală cu legea și cu asta. Realitatea este că chiriașul nu se simte stăpân liber și legea nu-l ajută în momentul de față. Deci, trebuie schimbată legea chiriei și 3, trebuie transparentizată piața, tocmai ca să fie mai eficientă. Cu cât o piață e mai eficientă, cu atât diferența dintre preț și valoare se ajustează mai rapid. Când piețele sunt ineficiente, rămân supra sau subevaluate mult timp. Și eu rămân în continuare, nu încăpățânat, loial a tot ceea ce am învățat și știu că se întâmplă, nu cărțile mele de la CFA, care e cel mai cunoscut certificat financiar din lume. Nu am învățat și eu pe la Bioterra. Și eu sunt absolut convins. Nici tu n-ai învățat la Bioterra? Nici eu. Bă, dar nu știu cum se face că mai aflu despre încă un ministru care a făcut școala la Bioterra, mă. Mai apar. Deci, acum, eu sunt absolut convins că, din punct de vedere valuation, prețul este supraevaluat și nu mă interesează hate-ul sau atacurile care mai vin pe motivul ăsta că am dat kicks. Nu. Faptul că eu am zis un lucru și nu se confirmă nu înseamnă că mă înșel eu. Poate piețele sunt ineficiente. George, în 2008, dacă cineva zicea că o garsonieră nu valorează 80.000 sau 100.000 și nu venea criza și continuau banii și tiparnița și creșteau prețurile la 120.000, nu era prost sau nu se înșela ăla care zicea că nu valorează. Da. Diferența este că eu știu să calculez valoarea la multe clase de active. Am și un certificat în sensul ăsta și sunt corect, dar până la urmă trebuie să sunt supraevaluate, ăsta e adevărul. Asta este valoarea ta. Până la urmă, care este valoarea unui bun? Cât este dispus cineva să plătească azi? Nu, ăla e prețul. Ăla e prețul de piață, dar nu e... Altfel cum stabilim? Păi, o acțiune la bursă care are multiplu preț la profit de 70, piața a stabilit că această companie este corect evaluată, deși ți-ai banii în 70 de ani. Dar piața a stabilit având în vedere anticipațiile viitoare de profituri, nu trecute. Ori la imobiliare este foarte distorsionat, pentru că tu, dacă cumperi un apartament din care îți recuperezi din chirie în 35 de ani, cum e în Cluj, înseamnă că tu te aștepți că o să crească și prețul, că îți vei recupera banii și din preț, nu doar din chirie. Pentru că o să crească. Eu cred că o să crească. Și uite, aici mă bucur că avem un punct în care nu suntem de acord, pentru că eu pur și simplu mă uit la Arta Europei, mă uit capitale, după care mă uit la niște indici, cum ar fi calitatea vieții, siguranță, acces la infrastructură, toate lucrurile astea. Bucureștiul punctează foarte bine la o grămadă din ele și cu toate astea are prețul pe metru pătrat suficient de jos. De ce? Pentru că încă este în discovery mode. Încă avem foarte mulți străini care acum descoperă România. Și te trezești că o să pățim și noi ca Lisabona sau ca Madridul sau ca alte orașe mari care au fost invadate de tot felul de startup-uri, de investitori care vor o viață mai bună pe niște costuri mai mici. Sigur că cererea și oferta depinde de aceste așteptări. Dacă se concretizează sau nu rămâne de văzut. Dar investițional vorbind, pe fondul educației financiare foarte scăzute și pentru că românii nu știu să facă altceva cu banii decât imobiliare și depozite, corect, se refugiază crezând că este cel mai bun activ și crezând orbește că o să crească prețul fără să aibă niște calcule fundamentate în eventuale repere de creșteri de cerere bazate pe niște așteptări mai ancorate în niște indicatori, cum ai spus tu mai devreme. Pur și simplu imobiliare se scumpesc că va fi bine. Nu toate, nu în orice oraș, nu în orice sector, nu tot Bucureștiul, nu orice cartier. Și atunci trebuie să înțelegem, dacă vrem să fim mai rafinați, ce va determina creșterea de cerere și în ce zone și în ce sector, că vă garantez eu că imobiliarele în România, în general, nu prea au cum să crească în condițiile în care țara asta scade cu 3 milioane de locuitori, 20% în ultimul deceniu doar și nu natalitatea. Nu peste tot, dar marile orașe vor continua să crească. Depinde și ele, depinde în ce zone, depinde de raritate, depinde de calitate. Nu orice bloc în centru, dacă e vechi de 70 de ani, peste 30 de ani face secolul, o cărămidă peste un secol e mai veche cu 100 de ani. Deci nu cred că putem generaliza. Eu cred că pot să generalizez uitându-mă pe un secol de experiență în piețele de capital, că în viitor cele mai performante companii din indicii bursieri într-adevăr vor fi mai performante, că dacă nu le dă afară,
și intră alte companii mai performante. Deci eu când investesc la bursă, merg mereu cu câștigătorii. Nu poți înlocui metrii pătrați care există în interiorul orașului, Iancu. Se Logica... extinde orașul. De ce? Asta e problema, că orașul ăsta nu se extinde cu infrastructura pe cât se extinde orașul. Momentan sau în ultimii 10 de ani, dar poate în viitor se va extinde. De ce? Uite, vezi, și acum ai început tu să speculezi la viitor. Pentru că dacă mă uit un pic la prognoza pentru finalizarea metroului, eu am fost pe infrastructură, erau bani de la japonezi încă de acum 15 ani, abia acum am reușit să consumăm și să începem să ne ducem pe niște alte fonduri ca să ajungem cu metrou unde? La aeroportul Otopeni. Dincolo sunt o grămadă de comunități care nu sunt corect deservite. Okay. Nu știm ce ne rezervă viitorul și oricât de mult am ancora niște eu argumente. cred că va fi presiune în continuare pe inelul central. Tot ce este în interiorul centurii și a zero o să continue să se scumpească dintr-un motiv foarte simplu. Unul ca mine care vine de la Corbeanca face o oră. Unul care stă în oraș o să facă 20 de minute până la școala copilului de care vorbeam sau până la muncă. Delta, diferența aia înseamnă cel puțin o oră jumate în fiecare zi. Sunt orașe care și-au dezvoltat centru financiar în afara inelului, tocmai din aceste motive, pentru că de la un punct încolo, momentan, de la un punct încolo, n-am mai făcut față infrastructura la ritmul de creștere. Și, într-adevăr, România are potențial în continuare de creștere. Suntem încă în convergență, nu ne-am atins maximul. Și avem câteva industrii strategice pe care putem construi. Nu intrăm în zona aia că divagăm, rămânem la imobiliare. Dar, eu știu un lucru. Azi, dacă mă duc la bursă, dublez banii în 7 ani? Da. Creștere preț plus dividend. Da. Dacă mă duc în imobiliare, nu sunt sigur. Pe medie, depinde de apartament, să dublez la nivelul generalizat în 7 ani exclus. La capitolul investiții îți dau dreptate. Dar, din nou, nu putem generaliza. Eu vorbesc despre București, vorbesc despre Cluj, vorbesc despre Iași, unde e presiune mare. În momentul ăsta, Iașul devine noul Cluj din punct de vedere al imobiliarelor. Când va fi gata autostrada aia Moldovei, o să ajungem la Brașov prin Focșani, o să înceapă să se dezvolte și Brașovul? Eu încerc să cresc educația într-o țară unde, în afară de imobiliare și depozite și cu o argumentație orbească că altceva nu știm și avem încredere doar în asta și credem că asta ne va rezolva toate problemele, eu ca un bolovan care ține blocați realitatea, dacă ne uităm la BNR, raportul de stabilitate financiară, 99% din banii românilor sunt blocați în imobiliare și depozite bancare. 7-7 cu 12. Fantastic. E ca o pădure care nu prosperă și nu înverzește, pentru că e un bolovan care ține acolo râul și nu irigă. Banii nu sunt în mișcare, de asta și prima emisiune 5 ani la Digi s-a numit Banii în mișcare și acum de un an la Antena 1 la Observator IQ financiar, să avem abilitatea să-i deblocăm. Ne trebuie încredere. Încrederea vine și din educație, din IQ financiar. Nu mă interesează ce faci în meseria ta, ești un doctor bun, dar ești praf cu banii. Că nu știi să investești, să-i gestionezi. Și atunci, eu cred că prin creșterea IQ-ului financiar, lumea o să-și dea seama că nu sunt singurele sau cele mai bune investiții și nu e problemă doar de locativ, să iau ca să locuiesc, pentru că știu mulți care au multe apartamente, că nu știu ce să facă cu banii și consideră că o să fie bine pe termen lung. Ori eu în continuare zic că imobiliarele nu sunt cea mai bună investiție. De acord. Anul ăsta doar bursa românească ne-a dat 42% randament, creștere preț plus dividend. După ce a dat un sânge la sfârșitul anului trecut un pic. Da, și anul trecut a fost plus 18% și dacă mă uit 5 ani în spate a fost plus 450, dacă mă uit 10 ani în spate a fost... Da, index BVB, Bet Total Return, deci cu tot cu dividende. Pe ultimii 10 ani a fost 750%, pe ultimii 20 de ani, că nu prea am cum să mă duc mai în spate de 2000-2005, că anii 90 erau așa, a fost 1800%. Deci asta vreau să le arăt eu românilor, că la bursă poți să investești. Imobiliare. Da, și că la bursă nu e chiar așa greu cum cred unii. Ei zic că e greu, dar n-au investit niciodată. Sau zic că e riscant, dar bagă la păcănele pariuri sportive sau riscă pe criptomonede. Mi-ai ridicat-o la fileu. Ajungem și la păcănele și la criptomonede neapărat. Da. Andrei Brătucu îl simt aici, are niște întrebări pentru tine. Ok. Am început de la imobiliare pentru că noi asta suntem. Da. Da, suntem o nație de proprietari care nu văd prosperitatea sau stabilitatea măcar dacă nu bagi în proprietăți. Eu sunt unul dintre păcătoși. Recunosc. Încerc să mă dezbăr de chestia asta. Durează. E un proces. Dar cu toate astea, în continuare cred că pe măsură ce umanitatea converge către marile orașe, București nu are cum să ieftinească, la fel celelalte mari orașe. O să avem mari probleme de depopulare, le vedem deja, dar nu le recunoaștem, că de aici vine și falimentul primăriilor și UAT-urilor ăstora mici, dar eu cred că marile orașe nu se vor ieftini. Mai dăm un minut nu de ieftinit, ci de cât de mult vor crește raportat la alte oportunități. Pentru că mereu... nu se ieftinesc. Că tu nu e suficient. Pentru mine nu e suficient. Pentru mine, eu nu bag bani ca să nu pierd. Eu nu mă refer la investiție în ceva. Eu vreau să aflu de la tine dacă tu crezi că se vor mai scumpi sau nu.
Eu cred că, la nivel general, în România, imobiliarii sunt scumpe și ar trebui să se ieftinească. Ar trebui, dar se vor ieftini în marile orașe? Asta nu știu, George, să zic. Acum 3-5 ani era mai verde și nu că și acum sunt la fel de încăzător în logica mea și nu e doar a mea, ci am dat și un citat din Damodaran. Rate-ul deci multiplu pe rate-uri în America e 15. Ideea este că conștientizez mai bine că într-o țară cu educație financiară scăzută și cu un model mental ancorat în continuare în foarte multe biasuri emoționale și comportamente moștenite de la părinții noștri, schimbarea vine mai lent decât credeam eu că o să vină. Eu cred că pe termen lung, și asta undeva mă gândesc la generații și mă gândesc în special la generația mea, uite, sunt născut în 85, și tu cred că ești pe acolo 80, 90, așa. Deci când generația noastră va mai trece încă 10 ani, deja vorbim de copiii născuți după 90, care ajung la maturitate profesională și fac bani. Deci ea din 90 acum au 35 de ani. Când vor ajunge ăștia la 45 de ani și vor avea vârful carierei și banilor, o să-și mai pună problema dacă mai îngroapă bani în cărămizi. Doar. Nu cred. Eu sper să nu o fac. Și îți dau perfectă dreptate. Și atunci o să scadă cererea pe fondul ăsta, că câte case să ai să stai în ele? Una. Restul, investiții. Dacă ne realizăm că crește educația financiară, că știm cum să investim la bursă și, uite, eu la anul o să lansez un program de coaching 1-1 cu tutoriale de investiții și cu profilare emoțională financiară și mură în gură. Cum să investești tu pentru familia ta, pentru tine. Adică, și vorba, sunt deja unii și alții și o să tot apară. Și eu cred că în 10 ani de acum încolo, cu inteligența artificială și cu tot, lumea nu o să mai rămână pe mentalitatea cumpăr cărămizi, le dau la închiriere și fac randament nu știu cât. Cât? 3% din chirie? 4% din chirie? Atâta scoatem astăzi. Deci tu pe până fond... și depozitele sunt mai bune. Deci eu pe fond cred că într-un 10 ani, pe fondul tuturor acestor fenomene, poate, cred că setea asta, foamea asta obsesivă a românilor de imobiliare pe componenta de investiții se mai stăvăli că vor începe să înțeleagă cum să investească și în alte asset clase de active. Suntem supraexpuși. Suntem supraexpuși. Da, deci, și mai e ceva. Am și granularitate, pot să retrag când vreau, ce sumă vreau, am lichiditate, o retrag într-o oră cu telefonul din fotoliu. Părinții mei au vândut, vorbim de imobiliare, în Megidia, 6 ani le-au luat să vândă. Apartament mare, 120 de metri pătrați cu garaj. Ok, în București, în centru, poate vinzi mai repede, ai lichiditate, dar în alte orașe le-au luat 6 ani să vândă. Și atunci, eu la bursa am acces la bani oricând vreau, într-o oră, cu telefonul, nu plătesc nicio taxă, nimic. 20 de ani dacă țin banii pentru copii, pentru studii, nu plătesc nicio taxă, e super mișto. Am granularitate, când vreau să retrag banii, retrag când vreau, cât vreau, nu trebuie să vând tot porcul pentru un cărnat și mai am și randamente mult mai mari, mult mai repede, mult mai ușor. Am și granularitate și lichiditate și taxe zero, îmi convine mult mai bine. Și nu trebuie să fii doctor în analiză financiară cum sunt eu, președintele unui fond de investiții cum sunt eu, vicepreședinte, avem 8 miliarde de asset under management, oricine poate să investească 100 de lei cu telefonul mergând pe indici bursier diversificat. Da? Încet, încet, de asta fac educație financiară, George. Și mersi că m-ai invitat să amplificăm, să ajutăm oamenii să înțeleagă că există și alte opțiuni. Și eu am nevoie de educație financiară, că ți-am zis că car după mine și niște bolovani de genul ăsta, mai mult decât atât, am scos bani din bursă ca să-i bag în pietre, exact cum ai zis tu, că a rămas fără bani pe șantier. Dar, încă o dată, peste 10 ani când o să mă uit înapoi, tatăl meu o să poată să-l înjure cu ușurință pe Iancu Guda și o să spună: uite că ne-ai zis să nu băgăm bani imobiliari, dar s-au scumpit. Da, s-au scumpit, dar dacă băgai bani în altceva, făceai mai mulți. Bravo, că lumea zice, de ce? Dar zice zi și pe cealaltă, că nu am zis doar asta din imobiliare, că sunt scumpe, am spus că casa în care stai e ok să fii proprietar, dacă respecti 3 condiții. Prețul să fie mai mic sau maxim, venitul familiei pe 5 ani, ai casă pe care ți-o permiți, fără să te supraîndatorezi, deci rata la bancă, dacă e pe credit, să fie maximum 25% din venitul familiei, nu gradul maxim de îndatoare 40%, că ăla este maxim, adică ăla e și pentru nevoi personale și pentru un buffer neutilizat. Și am zis 25% rata la ipotecar, 10% pentru nevoi personale auto și 5% lasă acolo că mai crește dobânda și să ai o rezervă. Unii se duc și zic, intră în bancă, bat la ușe, care e creditul? Maxim. Și ți-o dă pe aia. Exact. Toată. Ce venituri ai? Am făcut eu asta, m-am dus la bancă și mi-a zis, vă putem da 5.000 fără buletin, dar vă putem da 2 în aceeași zi, că verificăm o singură dată în birou de credit.
Și omul crede că se încadrează, îi dă credit maxim, 40%, și când îi crește roborul de la 2 la 7%, cum s-a întâmplat, îi se duce gradul de îndatoare de la 40 la 70. Că salariul nu-ți crește cu dublu deodată. Da. Și atunci, așa, și 3, dacă se poate, deja 3 opțională, în țara în care trăim mai ales, să o cumperi la prețul corect sau cât mai aproape de prețul corect. Chiria pe 15 ani. Nu găsești? A născut soția triple și stai în garsonieră? Băi, îți permiți? Da. Nu te supraîndatorezi? Da. Iancule, sunt scumpe. Asta e, mă. Asta e țara în care trăiești. Ai nevoie? Păcat să iei 3 camere când tu ești single și te duci doar de statut social. Exact. Dacă n-ai nevoie și îți permiți și nu te supraîndatorezi, am zis-o mereu, cumpără-ți. Dar dacă vrei a doua casă pentru investiții, nu vă recomand, că sunt altele mai bune. Și am zis, de ce? Astea sunt scumpe și îți dă randament foarte mic și greu. Așa că am mai continuat. Merge și la bursă. Și le-am zis și cum să meargă. Și că dacă făceau în ultimii 10 ani ce am zis eu, creșteau banii de 7 ori. Păi de ce nu zic? Iancule, mi-a zis acum 10 ani că sunt scumpe. Cât era un apartament în București cu 10 ani? Păi nu știu în București, dar în România în general s-au dublat. Deci, hai să zicem că au crescut 10 ani mi-am dublat banii. Deci nici n-am bătut inflația. Cam așa. De-abia cu inflația. Pe când la bursă făceai 700% minus capitalul inițial 600%, iar la imobiliare ai făcut 100%, deci e de 6 ori mai bun. Că știi că în bancul ăla, băi, dacă nu fumezi, banii ăștia la 10% cumpărai un Ferrari. Arată un Ferrari. Păi n-am fumat, dar i-am băut. Eu n-am zis doar nu cumpărați imobiliare pentru investiții, că nu sunt bune, am zis, și mergeți la bursă, nu exact. Uite, vezi, altceva. De-aia e ușor să te uiți la Iancu Guda, să te enervezi, că vine cu metodă și cu calcule și e greu să te lupți cu argumente, trebuie să duci în emoție. Însă, da. Totuși, este doar lipsă de educație financiară când oamenii îl înjură pe Iancu Guda sau mai e și altceva? Eu cred că lumea n-are un plan. Singurul reper nu este Iancu Guda, XYZ. Cartea. Tu pare așa un fel de conștiința noastră care ne înjură înapoi. Se uită la noi la televizor și ne arată cu degetul. Nu ți-ai pus banii unde ți-am zis. O să ajungi sărac dacă nu pui banii unde ți-am zis. Sincer, nu sunt comedian să-i fac să se simtă bine, să se energizeze, dar să nu știe de ce și a doua zi să se desumfle. Dar am senzația că mă cerți de la televizor câteodată, că păi nu pun banii George, unde trebuie. Asta vreau și dacă te fac să te simți prost, dar știi de ce și acționezi, să-mi dea lumea hate cât vrea. Măcar scopul meu nu să fiu iubit. Eu sunt bine, cine trebuie să mă iubească, asta contează. Soția, copiii, familia, e suficient. Și Dumnezeu ne iubește pe toți. Dar, în rest, eu vreau doar să fac bine. Cine vrea să înțeleagă, bine cu forța nu se poate. Ăia care mă înjură și zic, Iancule, mi-a sus de imobiliare că se ieftinez, dar de ce? Că am pierdut. Înseamnă că, dacă mă înjuri, înseamnă că n-ai investit la bursă. Că dacă investeai, bravo, Iancule, ce bine că n-am cumpărat imobiliare. Că au crescut doar cu 100%, iar la bursă am făcut 700%. Bă, da proste, mulțumesc. Da. Bine că ai apărut în calea mea. Nu. Ăia n-au cumpărat și au făcut altceva cu banii. Și după aia... Deci, mai sunt unii dintre noi care acum 10 ani, în loc să bage în imobiliară să-i dubleze, nu i-au pus nici la bursă să-i facă de 7 ori. I-au pus la cripto. Ai văzut? Vrei să deschidem asta? Un pic. Dar am permis un pic mai târziu, că am altă idee, mai târziu. ca să răspund la ce m-ai întrebat de fapt. Bună acolo cu cripto. Știu. Ideea este așa, apropo de predictibilitate și de plan, că de asta vreau să spunem de cripto după. Lăsând deoparte pe orice reper, Iancu, nu știu ce guru, nu contează. Sunt surse de informații. Noi trebuie să avem capacitatea de gândire critică prin educație financiară, să alegem ce e mai bine pentru noi. Cum alegem, George, ce e mai bine pentru noi? Nu știu. Avem nevoie de un plan. Că dacă eu sunt în București și plec în Constanța... Gata, știu. A fost Radu Atanasiu la înregistrare ieri cu un carnețel pe care scria că dacă ai un plan, cum era? Ajungi departe sau cum era? Cred că e carnețelul tău. Dacă ai un plan, ajungi. Dacă n-ai un plan, ajungi oriunde. Și dacă ai un plan, știi că ești în București, în Constanța, deja îți calculezi distanța, 230 de kilometri. Deja se ridică ceața și știu că aleg foarte probabil autostradă și mașină. Ce înseamnă autostrada în investiții? Înseamnă strategia. Mașina ce înseamnă? Instrumentul. Aleg instrumentul potrivit, nu e perfect. E potrivit, pe strategia potrivită și ajung unde trebuie, foarte predictibil. Poate să cadă o cometă la podul de la Cernavodă, poate să vină alegeri politice în luna mai și să se deraieze România. Sigur că pe drum se poate întâmpla orice, dar drumul e cel bun și mașina e cea bună. Un BMW dăm cu 200. Mergem cu 200, uite așa mă duc la mare. Acum, pentru că ai dat exemplu de intensitate, dacă chiar vrei să ajungi la mare și ești echilibrat, adică în 2 ore și jumătate, vei realiza un lucru.
mi-e suficient cu 130. Ori asta ce înseamnă în viață și în investiții? Nu trebuie să economisesc mai mult, mai repede, să merg cu 200, să merg cu 300. Ca să ce, mă? Ca să ajung la mare. Bă, și eu ajung la mare. Dar eu ajung în 2 ore. Mă, eu ajung în 2 ore jumate, dar ajung în viață. Pe mine mă face fericit să ajung la mare în 2 ore? Nu cred. Pe mine mă face fericit să ajung la mare. Că am banii familiei în mașină și copiii pe bancheta din spate. Și atunci, dacă n-ai un plan și nu știi unde vrei să ajungi, e ca și cum ești în București și vrei să mergi către est. Nu știi pe unde să o iei, nu știi cu ce instrument, nu știi când vrei să ajungi, nu știi de ce, nu știi motivația. La est e și Rusia. Da. Și atunci, motivația este destinația, mă face fericit și vreau să ajung la mare. Exemplu în investiții, că fac această paralelă. Mă face fericit să fiu un părinte responsabil și când ajunge copilul la vârsta majoratului să-i dau niște bani pentru studii. Asta înseamnă vis. Aripi pentru copil. Obiectiv? Stai puțin că nu visăm noaptea și ne trezim dimineața. Noi facem? Obiectiv, 18 ani, 100.000 de euro. Să zicem, 500.000 de lei. Da, un exemplu. Pentru niște studii peste 18 ani, credeți-mă că vă trebuie niște bani mai consistenți decât doar cu inflația vă trebuie de 2 ori jumătate mai mult. Deci Aici nu mai sunt sigur, Iancu, că mai nou poți să-i faci educație cu AI mai bună ca la facultate. Intrăm în aceea, dar să continui cu obiectivul. Cu planul financiar. Ai nevoie de un vis sau de mai multe, că în viață nu vrei doar să pui bani pentru copil la majorat. Vrei și confort, vrei și bani pentru pensie, vrei să lichidezi și creditul ipotecar. Vrei să te retragi într-o zonă tropicală. Bravo. Și atunci ai niște obiective pentru fiecare în parte. Nu rămân vise așa în aer. Okay. Și atunci obiectivele sunt termen și sumă. În cazul copilului, ca să duc exemplu la capăt, 18 ani, 100.000 de euro. Ca atare poți să calculezi ce? Economiile necesare. Și ca să ajung la 500.000 în 18 ani, mai exact în 15 ani, îmi trebuie 1206. Ca tot, eu știu pe de rost 1206 lei pe lună. Pe lună, ori 15 ani, ori 12 luni, veți vedea că sunt vreo 217.000. Din 500.000, doar 43%. Păi stai, Iancule, ban pe ban sunt 217.000. Diferența vine din randament. O știu pe de rost cifra, că asta e cifra pentru Ianis Andrei, are 3 ani, mai are 15 ani până la majorat. La noi e în euro și vrem să-i punem $500.000 de euro. Că atâta vrem și putem și credem că pentru studii e nevoie la nivel global să oferim toate opțiunile din viața asta. Eu când am auzit chestia asta de la tine, am rămas gură cască. Tu ai un copil de 3 ani și știi deja că la 18 ani el trebuie să aibă $500.000. Garantat îi va avea. Și spun de ce. Pentru că folosesc instrumentul potrivit cu strategia potrivită și economisesc cu soția suficient. 1206 pe lună, lună de lună. E un plan. Și punem pe pilot automat și el va avea banii aia, pentru că am ales în cazul lui, ca să intrăm și în concretețe pe strategie, am ales un fond mutual cu orizont fix, care el acumulează 9 ani în acțiuni, după care migrează gradual în obligațiuni și toate obligațiunile sunt bullet la vârsta majoratului. Și o securizez banii la scadență. Nu mă interesează că Putin aruncă o bombă în 2040, când ajunge Ianis Andrei, băiețelul nostru, Iancu și Andreea, pană de idei, Ianis Andrei la majorat, eu știu că voi avea banii aia. Și dacă nu trăiesc suficient, eu și soția, să economisim, să punem, că murim, că accident, Doamne ferește, am asigurare de viață, sau dacă e cazul de sănătate, cancer, leucemie, care îmi dă exact plug-in. Adică diferența o calculez la fiecare 3 ani, să-mi dea despăgubire ce avem până la ce ne dorim. Și noi am însumat tot ceea ce ne dorim la viață. Pentru Ianis Andrei avem și Maria Anastasia la fel. Și pentru ea avem aceeași sumă, că o iubim la fel de mult. Și ne dorim și alte chestii, nu doar pentru copii, că nu trăim doar pentru ei. Vreau și eu cu Andreea la 60 de ani să avem o pensie privată și avem și acolo un plan. Vreau să construiesc o casă din randament și am bani să cumpăr acum o casă. Dar mai bine îi dublez și în 10 ani, când am nevoie, nu doar o dorință, o fac din câștig. De ce să-mi îngrop acum 500.000, când pot să fac 500.000 din 500.000 în 10 ani și în 2035 vă garantez o să postez, eu știu că o voi face. Nu știu dacă trăiesc până atunci, că aia nu pot controla. Dar dacă voi trăi, vă garantez. Se va face o casă de 500.000 din câștig. Și atunci eu am garanția că se întâmplă toate lucrurile astea. Habar n-am ce se întâmplă pe drum, că nu pot să controlez vremea, dar fiind pe drumul cel bun, în instrumentul cel bun, și aleg strategii de investiții și instrumente diferite în funcție de fiecare obiectiv în parte. Că la Brașov nu mai au mașina pe autostradă, 1, că n-am autostradă și 2, că trenul e mai bun. La Oradea, când am mers recent la Baia Mare, la TEDx, amândoi speaker, nu mai iau mașina, iau avionul. Și atunci aleg strategii diferite, cu instrumente diferite, potrivite, care îmi garantează finalul. Ce va fi în viață, nu știu, George, poate mor mâine. Dar eu mă bucur de drum. Pentru că, în esență, știi care e paradoxul? De fapt, domne, nici măcar nu știm dacă destinația ne face fericiți. Ajungi la Constanța și plouă. Și stai în casă închis.
Deci drumul te face fericit. Dar drumul ca să te facă fericit trebuie să fii liniștit. Să, cum zic americanii, puterea de a trăi în prezent. Dar aia cum vine fără să ai stresul și grija zilei de mâine? Eu n-aș putea investi în criptomonede pentru că e o mașină pe care nu o înțeleg, un drum care nu știu dacă mă va duce la Constanța în 2 ore jumate. Și azi banii de familie, de copil. Okay. Eu vreau să-mi garanteze. E ca și cum vine cineva și îmi zice, uite acest vehicul care zboară. Mă uit la el ca bou și zic, ce e asta? Și credeți-mă că câți cunoscători se dau pe criptomonede, vreau și eu să vină unul la masă. Și dacă vine la tine, punem aici și tu la mijloc să mediem, să-mi garanteze mie că în 2040, în toamnă, când Ianis Andrei ajunge la 18 ani, îmi va garanta 500.000 dintr-o investiție de 217.350. Acum ne-am avut discuția asta cu un Bitcoin maximalist. Eram împreună la o masă unde așa, da. putem să intrăm și pe zona aia. O dăm un pic deoparte pe partea de cripto, pentru că cu ce am rămas eu de la tine, ca să sumarizez, tu vorbești foarte clar, foarte aplicat, metoda ta pare logică odată ce o asculti. VOSA se cheamă, vis, obiectiv, strategie, acțiune. Planuri, București, Constanța, București, Brașov, București, Oradea, perfect. Just do it, pun pe pilot automat și mă bucur de viață și de experiență. Eu vă garantez că diseară când intru în casă, fac un duș, nu mă mai interesează restul. Pentru că sunt liniștit, dacă pun ochii pe pat, închid ochii și nu mă mai trezesc dimineața, nu mă interesează. Pentru că mâine dimineața soția se duce la asigurător, îi dă despăgubire, tot ce avem plus despăgubire, ne-am realizat toate obiectivele. Deci, sunt liniștit și în viață, dacă nu știi unde vrei să ajungi, ești în ceață, ești haotic și de-aia lumea, de fapt, gestionează banii cu foarte multă, fie frică, fie lăcomie. Da. Și bagă în cripto sau în păcănele sau în ceva ca să obțină mai mult, mai repede și eu îi întreb, de ce, mă? Ca să fiu fericit. Cât îți trebuie ca să fii fericit? Foarte puțin au putut să-mi dea cifra. Eu vă dau, dar eu o cifră. O știu. Pentru că avem 7 obiective, toate au o expresie valorică. Ianis Andrei l-a majorat 500, Maria Anastasia 500, alte obiective, casa 500. Le-am adunat, sunt niște milioane de euro. Și atunci, cât avem până la cât vrem, eu știu că voi avea. Și mă face fericit. Poate pe unii fac fericiți 200.000 de euro. Bravo lor, nicio problemă. Poate pe alții fac fericit 372.533 de euro. Să fie fericiți. Dacă nu ai măsură, te mănâncă banul, pentru că cea mai puternică energie a banului este lăcomia, dorința de a avea mai mult, mai repede, doar de iubirea de ban, de materie. Ca să ce, mă? Case, mașini, private jet-uri, avioane, ca să ce? Și după aia vezi că se droghează, că se aruncă în apă, sinucideri, că de fapt nu asta îi face fericiți. Mă întorc la ce am zis. Mi se pare foarte valoros ceea ce spui, pentru că tu ești un fel de voce a rațiunii. Și este ușor să te enervezi pe cineva care spune lucrurile cu atât de multă claritate și încerci să-i cauți cusur. Te enervează că este mult prea, mult prea clar. Și simplu. Că fericirea și investițiile sunt simple, dar e greu să ajungi la simplitate. Știi de ce sunt ei enervați? Ei refulează pe mine. Că n-au reușit ei. Da. Și sau că nu au disciplină. Că mai ales, uite, eu recunosc încă o dată, eu sunt unul dintre cei care recunosc că nici eu n-am avut destulă disciplină. Am și speculat, dar din fericire eu am folosit metoda lui Taleb. Am speculat cu maxim 10% din portofoliu. Bravo. Dar în rest am fost prea conservator, m-am dus în partea cealaltă, sunt la extreme, da? Deci mi-am blocat banii în imobiliare, în loc să mă duc să investesc corespunzător. Puținul pe care l-am dus în bursă a dat o randamente mult mai bune și acum mă uit înapoi la ultimii 15 ani și îmi dau seama că puteam să fiu un alt film. Asta e. Costul de a nu investi, de multe ori nu-l conștientizăm. Îmi pare foarte... Mă bucur că ai pus problema așa, pentru că oamenii văd doar cât au câștigat, nu cât ar fi putut câștiga cu alte strategii mai bune, mai potrivite. Da. Ei zic că am luat-o pe la Constanța cu căruța pe câmp, am ajuns în 5 ore. Da, mă, dar puteai să ajungi cu autostrada cu mașina în 2 ore jumate. Deci e un câștig de 2 ore jumate. Și atunci, eu cred că lumea, de fapt, refulează... Când cineva zice, știi cum e, simplu, clar, și că funcționează, și că o face, și că se aplică, și eu nu m-am născut milionar, am venit în București, ca să ne înțelegem, la 18 ani cu 200 de lei în buzunar. Primul meu job am băgat date în calculator și împachetam plicuri. Provin de o familie ok, nu zice modestă, dar tata a fost în plag, mama laboranchimist. Prima mea decizie financiară a fost un eșec. Am luat o garsonieră în Franci în 2007, la 21 de ani. Făcusem ASEU, aveam 10 pe linie, dar eram complet nepregătit pentru viață. De acolo vine obsesia mea pentru educație financiară, din durere și din decizii proaste. Am suflat în iaurt. A doua oară n-am mai cumpărat așa. Da, Iancu, da. Tu chiar crezi că oamenii învață din greșelile altora? Păi de asta le zic că dacă continuă să persiste, să se ducă către est, haotic,
toată viața o să fie după Waze, fă stânga, fă dreapta, fă stânga, fă dreapta, într-un tumult continuu, să se liniștească odată, să-și facă un plan, cea mai grea întrebare, să stea puțin pe loc, o săptămână, o lună, un an, 3 ani. Eu am stat cu Andreea 3 ani împreună în casă să ne hotărâm că fericirea ei egal ce o face pe ea fericit, mă face și pe mine fericit și invers. Și am luat decizia sper că nu 100% din obiectivele voastre se suprapun, că ar fi prea perfect. Ba da, alea mari, Nu da. cred. Ba da. Unde ai găsit femeia asta? La o conferință, ea era speaker și eu era speaker. Ea pe medicină, Deci, eu pe amândoi vă economie. doriți aceleași lucruri? Da. Și ești sigur de asta? Da. Ce ne face fericiți cele 7? Că pe cheltuieli, ea cheltuie pe niște chestii. Uite, mă duc acum la Inter Liverpool. Dau o căruță de bani. Biletul la... Îi place și ei fotbalul. Nu, uite. Ea pentru ea, de exemplu, își cumpără... Nu suntem chiar așa. Probabil că am fi divorțați dacă eram atât de... Ea, de exemplu, uite, îmi place, sunt multe femei, pe haine, accesorii, poșete, genți, da, pantofi, curele. Ce înțelegi tu despre pasiunea ei pentru genți, Iancu? Din punctul meu de vedere, este o risipă de bani, dar nu mă interesează. Și de ce? Așa cum și din punctul ei de vedere, să mă duc la fotbal, să plătesc pe un bilet 100 de euro, 1000 de euro, să stau la tribuna 0 la Inter Liverpool, e o risipă. Dar zic, băi Andreea, băi Iancu, cheltuielile și le face fiecare după pasiunile și plăcerile lui, în măsura în care suntem în buget. Aha. Pentru că venituri minus economii, de fapt, egal cheltuieli. Și noi cheltuim ce ne rămâne. Deci venituri cât am produs. Bravo, minus economii necesare pentru toate obiectivele în viață, autostrăzile alea, așa. Pentru copil, 1, 2, 3, casă, pensie privată, etc. Deci am făcut 1000 de euro, din ăștia am pus deoparte ce am stabilit că punem deoparte. Corect, că tragem împreună la aceeași căruță pe aceeași autostradă în aceeași direcție. Până la urmă suntem amândoi mamă, tată și vrem copilul să aibă o sumă de bani la majorat. Și atunci, prima dată, punem economii pentru VOSA, vis, obiectiv, strategie, acțiune și cheltuim ce ne rămâne. Cât timp cheltuim ce ne rămâne și ne încadrăm în buget, care e problema? Crezi că vreodată îi fac un reproș ei? Dacă Andreea își cumpăra poșete din banii copiilor sau Iancu se ducea la fotbal din banii copiilor, crede-mă că aveam o discuție. Eu cu ea și ea cu mine. Și e corect să fie așa. Pentru că de la un punct încolo nu mai construim împreună. Înseamnă că stăm puțin. Deci stai puțin, fotbalul și cu gențile nu sunt alea 7. Nu, alea nu sunt obiective. Știi ce este fotbalul ca o VOSA? Să mă duc la 5 meciuri de Champions League pe an numai din randament. Aia nu mai e cheltuială, aia e VOSA. Adică am răbdare 5 ani, 10 ani, adun un portofoliu de investiții care din randament îmi plătește, 10.000 de euro pe an să mă duc la 5 meciuri în Europa de Champions League. Dar dacă eu zic mă duc săptămâna viitoare la meci, aia este cheltuială. Sau mă duc la anul în concediu, aia e cheltuială amânată. Dar dacă zic stau 10 ani cu minte, dar nu trebuie să fac foamea. În loc de 3 concedii, fac 2. Economisesc al 3-lea concediu pentru că am un vis. Ăla e un plan, cum sunt alea 7. Și să mă duc la un concediu pe an din randament. Pe atunci, tată, îți trebuie disciplină, răbdare, perseverență, să investești, să economisești suficient, să investești potrivit. Uite, pentru un obiectiv de genul ăsta îți dau altă strategie de investiții, că nu mai merge fondul mutual cu orizont fix. Va trebui să folosești 3 portofolii. Unul este de acumulare. Vreau să mă duc la un meci de Champions League pe an la 5 meciuri. Îmi trebuie 10.000. Bun. Asta era cash-ul. Îmi trebuie 100.000 portofoliu. Bun. În 10 ani, ca să ajung la 100.000, nu-mi trebuie 100.000. Îmi trebuie cam 50. Că pun bani pe bani 50. Pot să le traduc eu oamenilor? Ca să faci randament 10.000 pe an, îți trebuie un fond de 100.000. Da. Exact. Bun. Și atunci, ca să ajung la un fond de 100.000, trebuie să pun eu bani pe bani la saltea 100.000. Dacă am răbdare 10 ani, pun 50.000, îi dublez în 10 ani și apoi, din anul 11, mă duc la 5 meciuri. Da. Fără să cheltuiesc. Da, și capitalul rămâne acolo pentru generațiile viitoare. Dar ca să se întâmple chestia asta, ce trebuie să aplic? Trebuie să aplic o strategie de acumulare în aia 5 ani, după care îmi trebuie o strategie de conservare, adică din acțiuni trec în obligațiuni ca să-mi garanteze capitalul la sfârșitul celor 10 ani, după care trebuie să trec din anul 11 într-o strategie care se cheamă de uzufruct. Mut bani într-un portofoliu, jumătate acțiuni, jumătate obligațiuni. Ele evoluează diferit și indiferent că e recesiune, că e expansiune, eu mă duc la 5 meciuri pe an în Champions League, că portofoliu ce? E stabil. Și am jumătate acțiuni, jumătate obligațiuni, dar ce acțiuni? Nu orice acțiune. Trebuie să cumpăr acțiuni defensive anticiclice, deci farma, tehnologie, dar nu orice tehnologie, Microsoft, Amazon, securitate cibernetică, astea care ai nevoie de ele an de an, indiferent că e expansiune, recesiune. Da.
și energie utilități și aristocrate care îmi dau dividende, pentru că îmi trebuie cash ca să mă duc la meciuri. Și atunci o să mă duc în România la companii precum indicele BET Energie, cum sunt astea din energie. Romgaz, Hidroelectrica, Nuclear Electrica, OMV Petrom. Pentru că asta în politica lor să dea dividende. Și atunci mi-am stabilit obiectivul, mi-am ales strategia, am economisit suficient, ce lipsește doar? Disciplina. De-aia știți că vine foarte natural și simplu? Eu nu sunt robot, sunt și om. Am avut și eu să conduc un SUV mai repede, la 30 de ani. Dar de ce am avut eu răbdare 10 ani? În loc să blochez bani într-o mașină, am avut răbdare să-i dublez și de la 39 de ani îmi produce randament printr-un portofoliu de uzufruct de îmi plătește leasing operațional la mașină. Hai să explicăm un pic chestia asta, că dacă ții SUV la 30 de ani, de fapt ai plătit un Ferrari la 40, nu? Cam așa. Dacă pui 100.000 de lei nu contează într-o mașină, tu în 5 ani pierzi depreciere 50% și lumea se oprește aici. Dar eu mai adaug că știu să pun bani în mișcare. Mai pierzi 50% randament nematerializat, că puteai să investești într-un portofoliu care îți dădea 10% pe an. Deci minus 50% depreciere, 50% ai pierdut randamentul nematerializat, pentru că ești proprietar, mai plătești și cascul RCA, plus ITP și cauciucul și tot care te mai costă vreo 4% pe an, ori 5 ani, 20%, și ce crezi? Mai avem și inflație. Banii mai pierd din valoare, încă vreo 4% pe an. Și eu când pun 100.000 într-o mașină, știu că în 5 ani am pierdut 140.000. Am făcut un calcul de total cost of ownership pe o mașină pe care am testat. Despre asta e vorba, da. Pe un Tucson. Și mi-a ieșit undeva la 34 de cenți pe kilometru. Fiecare kilometru în care mergi cu mașina aia, tu plătești după toate cheltuielile 34 de cenți. Extraordinar. Pentru că lumea crede că o cumpără la un preț, o vinde la preț și pierde diferența. Dacă era BMW, era 54, că mai dădeam încă 20 de euro pentru a adăuga premium. Da. Dacă mergeam cu Dacia Bigster, eram undeva la 29 de cenți. Fantastic. Ăsta e calculul care te-ai făcut. Pentru că trebuie să vezi cât merg și cât mă costă mersul pe kilometru, ca să-mi dau seama ce variantă folosesc mai ieftină sau optimală. Că nu e vorba doar de ieftineală. Și după toată povestea asta mă gândeam așa. Dacă asta tot costul total de deținere undeva la 40 de cenți, înseamnă 2 lei pe kilometru, da? Da. Există alternativă la ăștia 2 lei pe kilometru? Transportul în comun, ok, poate nu vreau cu transportul în comun, încerc să mă gândesc. Corect. Că dacă mergi puțin și mult în oraș, adică mergi puțin și des, majoritatea mersului e în oraș, unde ai opțiuni, iar în afara orașului mergi pe distanțe lungi, unde mergi cu avionul, s-ar putea să-ți faci un calcul să vezi că taxiul, metroul și avionul, toate adunate pe an, sunt mult mai ieftine decât o mașină. Păi 2000 de kilometri, dacă fac un drum de 2000 de kilometri, dacă vreau să mă duc mă duc în Franța cu mașina, 2000, cât? 700 de euro am dat? Da. Din valoarea mașinii, total cost of ownership, până mai bine zburam de 4 ori. Exact. Sau închiriezi o mașină. Să mergi cu mașina pe termen lung e de 3 ori, 4 ori mai păgubos decât să zbori. Bravo. Și atunci, doar pentru experiență, că mai fac și eu prin Europa, nu știu, așa, dacă vrei să oprești în multe locații și așa, dar unde ai aeroporturi în toate locațiile intermediare, tot mai bine cu avioane. E faină road trip. Fac și da. Și am încercat să fac chestia asta. Cu mașina electrică e un pic mai ieftin. Da. Eu îmi scad costul total datorită faptului că îmi produc energia și am făcut asta cu mașina electrică. Dar la o mașină clasică, termică, ăsta este costul real. Și, dintr-o dată, când stau de vorbă cu oameni ca tine, toate astea devin clare. Da. În realitate însă, exact cum ai zis tu, cei mai mulți români sunt în două tabere mari. Sunt cei care își blochează banii în depozite și în imobiliare și alții care se duc în chestii de mare risc. Între ele nu există mare lucru. Da, când de fapt majoritatea trebuie să fie între ele. Bravo! Pentru că dacă ne uităm la acest romb, noi trebuie să avem high risk, low risk puțin și grosul aici, la mijloc. La noi, de fapt, e o clepsidă, nu e un romb. Ori suntem la extreme și băgăm banii în criptomonede sau că speculăm pe pariuri cel mai mult din lume raportat la dimensiunea economiei. Dacă lumea nu știe, tu știu că mi-ai prezentat, investim, Doamne ferește, ne batem joc de bani. A zis investiții și s-a oprit. Ne batem joc de bani și speculăm la păcănele de 30 de ori mai mult decât importanța economiei României la raportarea la economia globală. Explică, trebuie să-mi traduci asta, că n-am înțeles nimic. Cât înseamnă tu ai înțeles ce a zis, Vlad? Tu ai înțeles ce a zis ultima frază? Că nu-i bine să bagi la păcănele, ta înțeles. Și că la ce dimensiune avem noi, băgăm de 30 de ori mai mult decât avem. Noi și italienii. O fi, nu știu asta, dar și atunci e mare păcat. Și revenind la plan, de fapt, în momentul în care știi ce vrei de la viață, de asta le zic românilor, să facă ce vrea, să mă înjure, eu nu vorbesc ca să fiu adolat,
sau iubit, încerc să le fac un bine. Dacă ei vor să-și vadă binele, să gândească cu înțelepciune, nu cu emoții și cu hate. Dar, într-un definitiv, suntem în democrație, fiecare e liber să creadă, să spună ce vrea. Până când? Nota de plată, adică totul are un cost. Ei vor deconta în viața lor deciziile pe care le vor lua. Dacă îi face mai bine să mă înjure, să mă înjure. Important este să le fie lor bine și realitatea este că în România, băgând în depozite și în imobiliare 90% din banii noștri, pun și mașini și bijuterii 97%, eu garantez, nu e bine. Nu e bine. Și atunci, asta mă încăpățânez eu, că eu știu că e bine altfel, eu fac, sunt convins și aș vrea să ajut cât mai mulți români să le fie bine, că viața devine mai ușoară când iei decizii bune. Dacă te chinui și te maltratezi și ai decizii proaste, din decizii proaste în decizii proaste, nu o duci bine. Atâta le zic. Să stea acasă cu partenerul, cu partenera, ochi în ochi, să vorbească ore întregi, zile, săptămâni, luni, ani, nicio problemă, să-și asume. Să facă un plan să-și-l asume. Ce vrem noi să construim în viața asta? O să treacă 10, 20, 30 de ani, o să murim. Doamne ajută să îmbătrânim sănătoși împreună. Ce am lăsat în urmă? Ce vrem să construim? Care sunt autostrăzile noastre? București-Constanța, București-Brașov, București-Oradea. Avem 3 mari chestii. Copiii, pensia și casa. Să o lichidăm creditul ipotecar în loc de 30 de ani în 10 ani. Bine, mă. Ne asumăm? Da. Ce înseamnă să avem pentru copii la majorat 100.000? Hai să calculăm. Ce vârstă are, cât are, dacă investim cu 10% cu investiția potrivită, se calculează payment, e o formulă și atunci rezultă economii 1, economii 2, economii 3 pentru cele 3 mari obiective ale planului și atunci, tată, asumați-vă, venituri minus totale economii necesare egal cheltuieli, ne încadrăm în aia. Nu reușim că avem planuri mai mari decât condiția actuală, înseamnă că e o problemă de venituri, trebuie să ne creștem, să pedalăm mai mult, să producem mai multă valoare în societate și apoi să cerem dreptul să încasăm salariu sau profit sau dividende și apoi, sau poate să fie problemă de cheltuială. Și mulți români nu știu pe ce dau banii. Și eu am făcut o aplicație, asta vreau să zic și despre ea, că mulți români zic că nu pot economisi Iancule cât zici tu, dacă îi întreb cât te dă, domnul, pe haine anul ăsta sau pe, nu știu să-mi zică. Și, de fapt, ei nu măsoară. Puțini români știu cât au dat pe haine de la ianuarie la noiembrie, concret. Dar zic că nu pot economisi. Și atunci e ca un antreprenor care zice că nu pot să fac profit. Dar cât te dă pe chirie? Nu știu. Și salariile cât te costă? Nu știu. Și materia primă cât te costă? Nu știu. Păi dă-l dracu de profit. Nu știu cum ai supraviețuit. Pentru că cei mai mulți dintre noi mergem înainte cu o strategie de găleată spartă. Încercând să băgăm în ea cât să stea plină și știm că e plină de găuri. Da, așa e. Și meșterul Manole. Și trec ani și trec ani. Și atunci am făcut o aplicație gratuită, se cheamă Money in Motion. Oricine o poate descărca din App Store și Google Play, e proiect social. A fost iubirea mea pentru oameni să le dau un instrument, adică vorbesc cu cărți la televizor, dar oamenii ca să aducă o schimbare au nevoie de acțiune printr-un tool. Că e ușor să înveți o formulă, e foarte greu să le schimbi comportamentul. Doar ei și-l pot schimba prin motivația care trebuie să vină din sufletul lor. Și odată ce ai un plan și economisești pentru acel plan, că te face fericit, deja asta e diferența dintre un om zgârcit și un om econom. Zgârcitul iubește banul și... Iubește chipzuit. Chipzuit, da, econom. Chipzuit în sensul ăsta. Și atunci, cred că ar trebui să economisim, nu din zgârcenie, nu din locomie, ci din dragoste pentru familie. Și de asta am făcut aplicația asta Money in Motion și uite că după 20 de luni are aproape 150.000 de utilizatori și e integrată cu toate băncile din România și spre azi zilnic toate veniturile, toate cheltuielile din toate băncile. E multi-banking, multi-user, că poți să vezi cu soția și cu soțul împreună, în aceeași aplicație, toată imaginea de ansamblu. Nici o bancă nu poate să facă asta, Revolut, nimeni, pentru că nu poate să-ți dea multi-user. Poți să faci multi-banking, dar nu multi-user. Interesant. Da. Și cu toate astea, Iancu. Să știi că oamenii economisesc. Uite, mă uit pe date. Cine folosește Money in Motion, în prima lună, în medie, economisește 10%. Ok. După un an, economisește 16%. Pentru că, în realitate, dacă vrei să replici metoda ta, nu trebuie să ai țintă de 100.000 de euro dacă nu crezi că nu poți. Poți să spui țintă de 100.000 de lei. Bravo! Și poți să spui 5 ținte de 20.000 de lei pentru 5 obiective mari. Exact. Nu contează dimensiunea. Faci puțin bani, vei atinge niște obiective mai mici. Faci mai mulți bani, ar trebui să atingi obiective mai mari. Nu-i problemă. Fiecare cât poate. Nu asta e. Etalonul este să ne știm noi calea, obiectivele, planul, să economisim suficient și dacă nu putem, fie să scădem cheltuieli, fie să creștem venituri. Pentru că banii produc bani și asta e adevărata. Uite, economiile alea în plus, că folosești Money in Motion de la 10% la 16%, înseamnă 6% în plus.
Păi asta înseamnă în bani 720 de lei pe lună, la utilizatorii Money in Motion atât înseamnă în bani, Da. la salariul mediu, care de vreo 11.000 de lei. Și asta înseamnă în 30 de ani am calculat 320.000 de euro. Dar asta înseamnă de 8 ori banii. Că un leu în 10 ani devine 2 lei, în 20 de ani devine 4 lei și în 30 de ani devine 8 lei. Și tu dacă salvezi un leu, de fapt leul ăla mai produce 7 lei pentru tine în următorii 30 de ani. De asta eu când aleg între o mașină de 10.000 și una de 11.000, eu nu dau 1.000 în plus. Eu sunt conștient că 1.000 aia în plus mă costă pe mine 7.000 nematerializați, pentru că am blocat bani într-o mașină pentru știu eu ce temiri, încălzire în volan. Dă-o dracu, pun mănuși. Că e iarnă 3 luni pe an, din care chiar îmi trebuie încălzire în volan pentru 3 nopți geroase. Îmi pun mănuși. Da, e mișto, că e elegant, e lux, e confortabil. Pentru 1.000 de euro merită. Care 1.000 de euro? Eu dacă dau 1.000 de euro, eu pot să fac din 1.000 de euro 8.000 în 30 de ani. Niciodată nu gândesc pe termen scurt, pentru că asta e păcăleala cea mai mare în viață. Să gândești de pe azi pe mâine. Pentru că marketingul ne împinge acolo, Da. care este extrem de puternic la toate companiile auto, Da. de toate felurile, care te conving că trebuie să iei azi. Bravo, prietene. Și cum reușim noi să învingem mașinăria asta ultra sofisticată de 10 miliarde de trilioane de dolari? Îl înjurăm pe Iancu. Ne refulăm și nu jurăm pe Iancu că nu se poate. Exact. Sau folosim altă emoție mai constructivă, că și asta e emoție, refularea. Dar o emoție mai constructivă, că asta refularea te face să te simți bine câteva secunde, Noi zicem minute. refulare, dar corect este defulare. Refulare în interior. Ok, corect, da, defulare și dau vina pe Iancu. Ok, dacă asta te face să te simți mai bine, îți garantez că nu te ajută cu nimic, Ok. de fapt. Ce ar trebui, din punctul meu de vedere, singura soluție, și zice un doctor în econometrie, sunt cu cifrele, cred că se cam vede. Oricine a văzut un speech de-a lui Iancu de la un TED undeva, o să înțeleagă mult mai bine chestia asta. Urmăriți canalul TED Global ca să vedeți TEDx-ul de la Baia Mare al lui Iancu Guda. Este savuros. Numai cu cifre vorbesc, da? Dar, de fapt, în spatele cifrelor astea, lumea că, așa când mă vede la un discurs sau articolele mele pe iancuguda.ro, toate cu grafice, cu analize, în spatele acestor cifre, de fapt, sunt emoții. Că motivația, puterea, George, oamenilor, mă uit în camera așa, vă zice un doctor în econometrie, nu vine din cifre, nu vine din rațiune. Doar o emoție poate să învingă altă emoție. Eu sunt obsedat de fotbal. Eram în iunie, acum 2 ani, în Londra. M-am nimerit concediu luat cu 6 luni înainte, că a fost mai lung. Mi-am luat în Liverpool, am pus în Manchester, în York, am coborât cu mașina, cu cățel, purcel, familie, soție, 10 zile. M-am trezit pe 1 iunie în Londra, 3 zile pe final de concediu să plecăm. Cine s-a calificat în finala Champions League pe teatrul viselor? Echipa mea de suflet, Real Madrid, cu Borussia Dortmund. Ce să faci acum? Ce să faci? Mi-a bubuit inima până în gât. Du-te. Când te mai nimerești tu în orașul în care e echipa ta de suflet? Știi cum am dat un bobârnac și s-a dus inima înapoi? Unde trebuie, că a venit capul și a zis, ai bani, dar n-ai bani pentru asta. Că dacă te duci acum la meci, iei din banii de la copil. Și am pus alte emoții. Nu cred că ai făcut asta. Era singura soluție să înving o emoție atât de puternică. Cine mă știe, știe că cu Faru, cu Hagi, cu Constanța, obsedat de fotbal și Real Madrid. Eu nu pot să rezist. Deci la fotbal... Și n-ai fost la meci? N-am fost la meci, am stat. O să te înjure 90% din cei care se uită acum, o să-ți dea dislike la... Nu dați dislike la video, vă rog! Știi ce mișto a fost? Că am stat la hotelul super bun, chiar am compensat cumva, am făcut masaj, am fost la saună, am băut o șampanie, am văzut meciul la recepție, deci nu e... Întotdeauna sunt alternative și chiar mult mai ieftine și m-am simțit mai bine. George, dacă mă duceam la stadion din banii copilului pentru studii, mă simțeam mult mai prost în sufletul meu decât dacă am stat la hotel cu soția, cu sora mea, cu familia și am urmărit meciul, am mâncat alune și bere. Pentru că am învins o emoție. Deci impulsul ăsta care trezește noi, marketingul ăsta nenorocit de ne zăpăcește de cheltuim și suntem robi ai plăcerii, care de fapt este, că nu zice lumea, băiam că tu ești pușcărie, ești prea organizat și disciplinat. Nu, eu sunt în libertate. Tu ești sclavul emoțiilor tale pentru că vrei să satisfaci plăcerile imediat și ești sclavul stărilor tale emoționale. Eu sunt liber pentru că eu vreau să construiesc ceva și mie dacă mi se întâmplă ceva mâine, familia e securizată. Asta e libertate, nu e pușcărie. Eu am un scop. Eu nu economisesc de Moș Coștache Giurgiuveanu să pun bani să mă uit la conturi
cum se rotunjesc pe fiecare lună. Eu am un scop, eu vreau să construiesc ceva în viață și în spatele acestor cifre, ca să nu cazi în păcatul lăcomiei, că aici e cea mai mare problemă cu banul. Mai mult, mai repede, trebuie să știi ce te face fericit. Și să pui niște emoții autentice. Nu că s-a dus vecinul la Brașov și mă duc și la Brașov. Du-te mă la Constanța, dacă pe tine te face fericit să te duci la Constanța, o viață ai, du-te la Constanța. Mă, ce cu Constanța? Ești constanțean. Așa, exact. Bun. Care e problema? Că s-a dus vecinul și a luat și cu 5 roți și a făcut și piscină. Dar să știi că la Brașov e mai frumos. Poate. Că dacă sunt eu. Foarte mișto. Dacă te face fericit Brașovul, să fii fericit. Mulțumesc. Scopul în viață nu e să ne batem vecinii, să-i depășim. Scopul în viață e să fim fericiți. Economia Germaniei se bazează pe asta, Iancu. Multe economii se bazează pe asta. Normal. Presiunea socială. Dar uite, dacă te ajută la ceva, uite, eu nu m-am dus la fotbal, dar de banii pe care am economisit, am băgat în pietre. Ok, deci dar măcar au produs ceva. Vezi niște straturi de decizii proaste. Da. Și cu toate astea, crezi că există și altceva în spatele hate-ului pentru Iancu Guda? Nu știu, întrebați pe aia cu hate. Intuiția mea este că oamenii n-au un plan, că defularea asta îi face să se simtă mai bine, când cineva vine și explică că viața e simplă, că fericirea e simplă. Dar mi-ai făcut ceva, Iancu. Tu ne-ai arătat în ultimii ani, în fiecare an, niște cifre care păreau invizibile, deși sunt convins că la Ministerul de Finanțe se vedeau. Vrei să vorbești despre asta? Nu știu la care dintre ele te referi. Da. Corect. Da. Cât vrei să zici din aia? Toată. Peste tot unde am fost am zis-o toată. Și am vorbit la TEDx la Baia Mare și am atins subiectul, dar îl completăm acum și îl revenim. Nu l-ai vorbit în public tot. Exact, da. Deci, industria asta de jocuri de ghinion, eu așa le zic, nu jocuri de noroc, jocuri de ghinion. Jocurile de ghinion, bun. Pentru că e un ghinion să cazi pradă unei industrii care face 15,7 miliarde de lei total revenue, în condițiile în care au crescut de 5 ori în ultimii 10 ani în care economia doar s-a dublat, deci au crescut aproape de 2,5 ori mai accelerat decât economia și decât salariile românilor, deci au penetrat în buzunarul nostru de 2,5 ori mai mult decât ne-a crescut nouă economia și bunăstarea. O industrie care face profit operațional monetar, deci EBITDA de 70%. Cât? 70%. Deci 15,3 miliarde. 7 miliarde face 70% profit. Asta matematic ce înseamnă? Nu că 3 câștigă și 7 pierd. Că ea care câștigă au pus și niște bani ca să câștige. Deci probabil 15 câștigă și 85 pierd. Dar îți garantez, George, că n-am văzut pe nimeni care să facă bani din pariuri. Ăia 15 care câștigă anul ăsta și se încăpățânează, la anul o să piardă sau peste 3 ani mai mult o să piardă. Toți pierd. Casa câștigă întotdeauna. În relația, și de unde vine vorba asta? Hai să explicăm. Că în relația, când joci împotriva casei, casa nu are prag până la care tu nu poți să pierzi. Tu poți să pierzi nelimitat, ea se va opri întotdeauna undeva. Da, pentru că are toate pariurile și toate jocurile și știe toate cifrele. Câți oameni au băgat pe ce meciuri, pe ce mize și pe ce multipli și își face calculele ca să fie bine. Că noi, eu nu pariez, tu nu pariezi, dar vreau să zic că ăștia care pariază, oamenii care pariază, ei își văd biletul în față, 1-1. Casa de pariuri vede toate biletele tuturor. Și n-ai cum să fii tu mai deștept ca aia. Poate 15 din 100 au nimerit-o, dar și ea o să piardă dacă joacă pe termen lung. Și este o industrie care, într-adevăr, când Hai să punem altfel. Ca unul dintre noi să câștige la păcănele 1,5 milioane, alții trebuie să piardă 8 milioane jumate. Exact, bravo. E atât de simplu. Da. Da? Exact. Dacă vreți să rămâneți cu ceva, dacă unul dintre voi a fost atât de norocos încât a bătut el casa, n-a venit casa cu banii de acasă, a venit cu banii de la alții ca tine. Și a făcut și 70% profit după, care rămâne în curtea casei. Și cu asta se bate industria în piept că noi contribuim la PIB. Și că n-ar trebui să ne suprataxați sau să ne interzice sau așa, pentru că noi aducem contribuția la PIB. Și eu le zic că așa, și la televizor le-am zis și peste tot și la tine și oricând. Orice presiuni s-ar face asupra mea și s-au făcut presiuni și faptul că am făcut și o schimbare a trustului media a fost și din motivul ăsta. Pentru că în partea elaltă sunt foarte multe meciuri de fotbal, nu? La DigiSport. Da. Tu ai văzut în pauză câte reclame și la ce se pune reclamă? Nu m-am pauză, că este și în timpul meciului. Da. Și atunci nu mai există aveam pauză. emisiunea... La reclamele la pariuri nu există pauză. Da. Tot ce este... Da. Că este, inclusiv, nu știu dacă ai observat o chestie, ai observat că jurnalele sportive nu mai scrie că sunt știri din sport? Știi de ce? N-am realizat, nu.
Pentru că n-au voie să le spună știri, că au reclame la păcănele pe ele și sportivii sunt branduiți tot. Este doar sport. Este emisiune de divertisment. Jurnalele sportive nu mai sunt jurnale de ani de zile. Deci au acaparat tot, și știrile. Și evident, făcând banii în mișcare la Digi24, există aceste presiuni că am arătat aceste cifre. Și acum le actualizez în prima audiție pentru ultimele cifre la 2024 la tine. Au ajuns la 15,7 miliarde de lei și am toate financiarele pentru toate companiile din România. E o creștere. Păi, economia anul trecut a crescut cu 1% și inflația a fost 9% și ăștia au crescut cu 20 și, nu știu, că 22%. Cine mai produce în țara asta 15,7 miliarde într-un an? Uite că nu știu, ca profit foarte puține industrie, dar sunt din astea energie care au și efect pozitiv în economie, dar cu efect nociv nici țigările. Țigările contribuie, de exemplu, la buget parcă cu vreo 20 de miliarde, ca să înțelegeți scalarea. Și ăștia au 15, din care fac 70%, deci 10 miliarde. Dar la țigări fenomenul e mult mai generalizat și fumezi de mai multe ori pe zi. Ori la păcănele probabil că pui odată la nu știu câte zile sau cine știe. Unii sunt mai dependenți. Dar vreau să termin o idee că industria se bate în piept, că noi contribuim, industria de pariuri sportive și jocuri de noroc, cu nu știu cât la PIB și la veniturile statului. Și că cu banii aia se fac spitale. Și eu le zic așa, dacă nu erați voi, banii erau în economie, nu dispăreau. Deci banii aia erau un consum în alte industrii și tot la stat ajungeau. Impactul fiscal nu se pierdea, nu era mai mic. Era doar mai sănătos. Plus că efectul secundar al cheltuitului acolo nu este doar că se pierd banii aia. Se distrug familii, sunt traume. se vieți. Și atunci eu prefer să am același efect la buget, fără traume și fără sinucideri și fără vieți și fără divorțuri. Este epidemie de divorțuri, epidemie de singurătate, de depresie, de anxietate, de toate nenorocirile astea. Nu știu, evident că nu poți să le suprapui, dar un pic de corelare există? 100%. Noi vorbim, George, acum cu tine, noi doi, despre cel mai important subiect din România, bani. 70% din divorțuri sunt cauzate de probleme financiare, care o parte din ele, sigur, vin și din jocuri de noroc, unde oamenii s-au ruinat și îmi spunea cineva recent la o asociație că, așa, scurt pe doi, în orașul respectiv, că pusese la pariuri banii de concediu și a pierdut și nu știa cum să spună soției și tot felul de tragedii. Alții au pus bani de copil, de bani de școală. Deci, este o iluzie că putem câștiga bani din pariuri. Am o polițiști care au dat sparge ca să recupereze banii pe care jucaseră la păcănel. Și ajungi să faci compromisuri, ajungi să faci ilegalități ca să recuperezi, ca iei de la cămătari care vin și te amenință, poate chiar te și omoară. Și este o iluzie să crezi că vei face bani pe termen lung predictibil din pariuri. Eu înțeleg de unde vine și îți dau un exemplu. Și nu doar la nivel individual, și la nivel de țară. Da. Uite ce am văzut la tata. Tâmplar și pompier. Și trăiam ok, dar el își voia mai mult pentru familie. Și zicea, îl tot întrebam, câteodată n-avea el timp și mă trimitea pe mine. Loto 6 din 49. Biletul, nu exista duminică să n-aibă un bilet. Un bilet. Zice, Iancule, că nu întrebam la un moment dat, tată, dar de ani de zile că jucam fotbal și nu voiam să mă duc. Du-te și ia bilet. De 7 ani tot pui și nu câștigi niciodată. Lasă că cine știe, poate acum câștigăm. Păi, tată, dar uite, eu nu lipsește nimica. Avem mâncare, avem tot ce ne trebuie. Zice, e ok. De-aia muncim ca să vă securizăm tot ce trebuie, dar ne dorim mult mai mult și știu că oricât aș munci din munca mea de pompier și de tâmplar și mama laborant chimist, nu o să vă putem oferi ce ne dorim noi pentru voi. Și cine știe, bag un leu la un bilet, dacă ne dă Dumnezeu bine, dacă nu, nu. Era speranța aia de mult mai bine, mult mai mult, de vis de neatins. Și pe aia mă înțelegeam. Sincer, când mi-a zis o tata așa, de ce nu pui 2 bilete? Nu, ăsta e norul de la Dumnezeu. Dacă e să fie și cu 1000 de bilete, nu câștigăm. Deci ori câștigăm cu unul, ori nu câștigăm. Dacă e să fie, va fi cu un bilet. Și punea, și una e să pui un bilet pe săptămână, o sumă mică, dar care să-ți dea o chestie mare, și alta e să pui ca să ai o cotă de 2. Ai pus 10 lei, câștigi 20 de lei. Viața ta e la fel. Dar prinzi gustul și crezi că dacă ai câștigat, ai pus 10 lei, ai câștigat 20, păi ai pun 50 ca să câștigi 100 sau... și tot așa. Și cazi într-o capcană din asta mai mult mai repede. Dar noi știm asta. Oamenii care joacă au adicție. Am avut inclusiv psihiatru care se ocupă de adicții și care mi-a explicat lucrul ăsta.
Nu poți să explici rațional unui astfel de om că e rău ce face. Știe și el asta, știe că își distruge viața, se secretă în creierul lui niște substanțe care sunt unul la unul cu opioidele, cu orice înseamnă narco. Deci e imposibil să argumentezi, să raționalizezi cu un astfel de om. Hai să întoarcem la industria Da. asta. Spuneai că unul din motivele pentru care ai plecat de la Digi este că acolo se dă foarte mult sport și că există interese. Speculezi sau ești sigur? Păi nu mi s-a întâmplat. Adică presiuni la nivel de discuții punctuale. Prea des, prea multe emisiuni pe zona asta. Sau dacă intervii într-o... Ce înseamnă prea mult? Chiar vorbeai des de păcănele că știa că o dată de 2 ori pe an. Da. Dar cu cifre. Nimeni din România n-a adus cifrele astea. Și tu de unde le iei? Păi sunt toate financiarele tuturor companiilor din România, pentru că eu nu sunt doar din presă. La mine activitatea asta e 5%. Eu am fost CEO la cea mai mare companie de rating financiar din Europa, a treia din lume, o companie multinațională, franțuzească, care cu asta se ocupă, analizează financiar companiile și analizează sute de mii de companii pe an. Care din ele? Mazar? Cofas, da. Și analizează sute de mii de companii pe an și mult mai eficient este să cumperi toate financiarele tuturor companiilor, și atunci eu mă uitam. Și pe codul CAEN, acum nu știu pe de rost, e cu 9102, dacă mi-amintesc, pe industria de jocuri de noroc și pariuri sportive și aveam toate financiarele tuturor companiilor din România. Și adevărul este că sunt puțini economiști. Nu sunt eu cel mai bun economist. Îți dau acum 5 nume mai bun ca mine. Sunt fondatorii Asociației Analiștilor Financiari Bancari din România, Chief Economist de la Raiffeisen, BCR, BRD, BNR. Eu știu profesional, sunt mai bun ca mine. Dar am fost președintele economiștilor 8 ani, pentru că, spre deosebire de ei, eu nu vorbeam în numele unei bănci, sau nu eram asociat cu o bancă, eram o companie de rating financiar care lucrează cu toate industriile, una la mână, și doi, spre deosebire de nimeni altcineva, nu mai știu pe nimeni care să aibă toate financiarele tuturor companiilor și să discute pe date, pe cifre concret. Dar datele astea cine nu mai poate accesa? Pentru că tu vii cu niște date care par ascunse la vedere. Foarte puțin, pentru că datele publice pentru orice companie din România sunt gratuite. Te duci pe Ministerul de Finanțe.ro, în homepage, în dreapta, ai identificare companie după cui, ai pus cuiul și vezi datele financiare pe un an pentru o companie. Dar ca să le iei pentru 793.000 de companii pe ultimii 20 de ani, îți trebuie sisteme care cu asta se ocupă. Și noi aveam aceste sisteme la Cofas. Cred că pot automatiza. Cu crawlere, despre asta e vorba, da. Deci dar astea sunt datele scurte, cu 17 poziții, dar dacă vrei să faci analize mai sofisticate, îți trebuie toate cele 212 poziții financiare și noi la Cofas le avem. Eu nu mai sunt eu angajat de luni până vineri, sunt în Consiliul de Administrație, acolo la nivel european. Da? Și încă mai ai acces la date. Am acces la date și e important să vorbim pe cifre, că altfel se creează, și nu chiar se creează impresia, e o realitate. E multă manipulare în România, e mult interes. Deci tu îmi spui că pe cifre clare, concrete, 2024. Industria de pariuri jocuri sportive, cu codul CAEN 91 și ceva, a produs venituri de 15,7 miliarde de lei cu un profit operațional de 70%. Unde mai găsesc eu informația asta astăzi? Dacă nu de la tine. Sunt platforme de rapoarte de credit și Nu, în media, mass media, presă. În afară de emisiunile mele, nu știu să fie un articol. De ce crezi? Acum că ai întrebat, sincer nu m-am întrebat. Păi, probabil că nu trebuie să apară. Că sunt interese și că sunt mână în mână. Probabil. Nu vreau să dau un nume sau să mă dea în judecată cineva pe nu știu ce, dar... Îți place încă la Antena? Nu vrei să pleci încă de acolo? Nu, să știi că îmi place, da, și să știi că la Antena 1 n-am absolut nicio prohibiție. Spre deosebire de partea cealaltă, pot să vorbesc despre orice subiect. Dovadă că... Dar după 22.30 au și ei la păcănele? Cum? Au și ei reclame la cazinouri după 22.30? Cred că au. Și la sport? Cred că au. Numai că te lasă în pace. Cred că au, da. Și mi-a zis, poți să vorbi despre orice cu o singură excepție, fără politică. Și zic, păi nici nu vreau, că eu la emisiunea mea educație financiară. Dar e o industrie importantă, e un fenomen important și trebuie să vorbesc despre el. Și nici măcar nu a zis nimeni nimic. Dovadă că se poate și verifica pe site-ul observatornews.ro la secțiunea IQ financiar, unde e arhiva cu toate emisiunile mele, încă din primele luni, cred că octombrie sau noiembrie 2024, veți găsi emisiuni în care Iancu a prezentat cifrele la 2023 și voi face în toamna asta la 2024 și am avut chiar invitați de la o clinică
Mind, nu știu cum, au venit două doamne doctor, psihoterapeute specializate pe zona asta de adicție, dependență și că este și cauză genetică, este și cauză socială, economică, dar și chimică, medicală și care sunt soluțiile, că familia este importantă, etc. Și sunt toate emisiunile arhivate, le vedeți, deci am vorbit, nu e nicio problemă. Și e important să se vorbească și eu cred că pentru mine televiziunea mereu a reprezentat sub 10% din timp, din bani, din tot și mereu sunt antreprenor, am 3 companii, am zonele mele de business, sunt total independent, din 10 lei pe care îi câștig, 1 leu vine din zona de televiziune sau mai puțin. Deci mereu am fost complet liber și cred că e important să nu depindem de ceva sau doar de un singur lucru, pentru că atunci eu nu cred că toată lumea nu este etică. Dar realitatea este că au niște constrângeri, nu? Au acasă familie, copii, credite și nu tuturor le este la fel de ușor precum mie, care am venit din corpore, care sunt antreprenori, care fac bani din atâtea companii și sunt realizați financiar și suntem liniștiți și orice s-ar întâmpla, ți-am zis, dacă îmi cade ceva în cap, am despăgubire. Nu-i problemă. Doamne ferește, acum mai ales după interviul ăsta. Că Trebuie să mă uit mai des pe sus. Look in the sky. Băieții din industrie se uită aici. Apropo de asta. Să se uite unde vor. Se uită și la mine, că de asta au și venit presiunile pe partea elaltă când am început să vorbesc despre cifre. Știi că au venit și din zona de criptomonede. Uite, îți dau o cifră. Nu o să dau platforma că n-am voie, da? Zi. Mi-au zis, uite, o sumă extraordinar de mare și o să zic suma 100.000 de euro pe an, ambasador, pentru cea mai mare platformă de tranzacționare. Binance. Ca să, tu ai spus-o, ca să echilibrez puțin, știi cum zic ăștia, drink but responsibly. Play but responsibly. Investește, dar nu prea mult sau nu toți banii familiei. Și să dau o doză de echilibru acestei industrii. Și mi-a plăcut dorința de a doza puțin. Avem și noi colaborări cu ei ocazionale pe partea de comunicare, în care efectiv comunicăm transparent împreună cu ei. Acum... Da. Dar nu vreau să zic că e Binance, pentru că tu ai spus-o, am zis cea mai mare platformă, poate să fie din anumite criterii, disclaimer, da, steluți acolo. Din anumite criterii poate să fie altă platformă, să știi, de exemplu. Dacă nu iei tu, o să iei altcineva acolo, la fel cum s-a întâmplat am luat și n-am luat și am zis, nu cred că e ok, pentru că oamenii, oricât îi zici alcoolistului, bea, dar limitată, la tot 10 beri bea. Una este la cripto, unde chiar poți să tranzacționezi într-un mod transparent. Corect. Nu putem să punem egalitate între păcănele și cripto. Există cazinou și pe Binance și pe Bybit și pe toate astea, că există partea de futures. Dă un pic mai deoparte, că sunt totuși niște active pe care le poți vedea, le știi, nu e la noroc. Corect. Există componente de noroc și acolo, dar nu e atât de dură ca la astea, la alte unde vezi că tot felul de femei frumoase, de tot felul de personaje, de chestii colorate, de premii în mașini, dau 10 de mașini, premii. Aia joacă responsabil. Da. Cum vine asta? Exact. Cum să joace responsabil? Da. N-ai cum, că omului care este dependent, orice îi spune la steluță, e mintea... Uite-o pe Antonia. Viața e frumoasă. Joacă responsabil. Da. Nu ca în perete și mă bucur că a venit, până la urmă, e în vigoare asta cu interzicerea, nu știu, influencerilor sau oamenilor cu vizibilitate publică să facă reclame la pariuri sportive, la păcănele? Eu sper că da. Că știu că s-a dat. A durat cam mult. A durat cam mult, sunt convins că la fel, apropo de interes și de presiuni, dar mi se pare absolut lipsă de responsabilitate să te duci tu un brand care ai fost, pe de altă parte le zici nu știu ce mesaje de copii, de familie și după aia joacă responsabil la păcănele, dar joacă responsabil. Au mai rămas foarte puțini oameni cunoscuți care nu au făcut reclame la păcănele. Și atunci? Foarte puțin. Eu n-am primit de la păcănele, am primit de la cripto, dar cred că în viață trebuie să ai niște principii și, într-adevăr, mai trebuie să ai și niște... că știi cum e, totul se negociază până la principii. Depinde... Nu ți-au făcut măcar o ofertă? Pe criptomonede? Pe pariuri sportive? Nu, ai zis că vorbești prea mult și că să nu mai vorbești. Doar atât? Da. N-au încercat să... Nu. Pentru că probabil că și-au dat seama că ar fi fost imposibil să dau curs la orice... Ok. Dar un pic de spinning... Știi ce înseamnă spinning media? Nu știu. Un pic de propagandă anti-Iancu, crezi că au făcut?
Asta n-am de unde să știu. Probabil că o parte din hate-ul ăla nu m-ar mira să fie amplificat dinspre această zonă. Dar iarăși speculez și nu vreau să fac Am păcate. speculat, n-am să un pic în... Da, nu vreau să fac păcate, dar ideea este că, până la urmă, oamenii, în primul trebuie să ai nevoie de principii, de valori și apoi puterea de a te ține de ele. Pentru că, într-adevăr, bottom line, dacă n-ai bani pentru copil, pentru mâncare, pentru școală, deci nevoie de bază, pot să-mi dau seama că, uite, eu n-aș face orice, dar pot să-mi dau seama că este o alegere extraordinar de greu de făcut. Să rămân etic, loial principiilor mele. Când este vorba doar de tine, e mai ușor să iei decizia asta. Dacă vezi copilul că nu are bani de haine și pentru școală, te rupe sufletul de părinte. Și atunci, probabil că în toată industria asta sunt oameni care au, deși nu înțeleg efectele nocive ale jocurilor de pariuri sportive, dar sunt constrânși de faptul că au credite la bancă și așa. De asta, vezi, adevărata libertate vine în momentul în care eu revin o știupa mea cu castravetele. Dacă ai un portofoliu financiar, apropo de ce am vorbit la TEDx, la Baia Mare, puterea de a zice alo, nu alo, da să trăi șeful. Puterea de a face ce vrei când vrei, de a spune ce crezi, vine din liniște financiară. În momentul în care ai un portofoliu financiar suficient de bine dimensionat, adică suficient de mulți bani, puși deoparte, în instrumentul potrivit, care îți dă liniște, criptomonede, mă culc noaptea, mă trezesc dimineața, mă culc bogat, mă trezesc sărac, asta nu pot eu să trăiesc, că sunt mai stabil, așa, mai conservator, că sunt banii de copil de studii. Și atunci, când ai un portofoliu suficient pentru niște obiective oneste, autentice, care te fac pe tine fericit, și poate să fie și din astea Ferrari, nu neapărat bani de studii pentru copil, da? Dacă Ferrari te face fericit, bine mă, Porsche, Ferrari, ce vrei. Da. Băi, dar să fie cu adevărat ăsta. Nu că ai văzut la vecinul Ferrari. Bun. Și ai niște bani acolo, începi să ai putere. De ce? Pentru că pur și simplu mental odată te simți mai puternic pentru că tu realizezi că nu ești doar de la salariu la salariu și ești într-o roată în continuu și cheltui tot. 3/4 din români trăiesc de la un salariu la altul. Asta e problema. Că ajungem să facem lucruri care nu vrem, de asta sunt depresivi, anxioși, demotivați. Dar mai ales partea de compromis. Acolo mi se pare Fac compromisuri, da, fac compromisuri și ilegalități etc. pentru că sunt dependenți financiari. Iar independența financiară este invizibilă. Dacă mă vezi pe stradă, nu zici că, wow, cine... Sau mă compar cu alții care arată mai bogați decât mine, dar de fapt eu nu măsor în ce am, ci în câți bani produc banii mei. Și dacă produc suficient pentru obiectivele noastre. Aia este, eu îi zic, avuție. E invizibilă. Uh-huh. Și atunci, faptul că eu cu soția avem 7 autostrăzi, în sensul că avem 7 planuri, obiective financiare, obiective cu planuri financiare, cu instrumente potrivite, cu economii suficiente și investim potrivit și asta știu că se întâmplă și că pot să economisesc suficient și mi-ajunge și mă face fericit, dacă aș câștiga mâine în plus mai mult, mai repede, că aș face niște compromisuri, viața mea nu s-ar schimba, aș trăi la fel, pentru că deja economisesc suficient ca să ajung acolo, și atunci de ce să fac compromisuri? Mai repede, mai mult. Ca să ce? Mergi cu 200 la oră, că ajungi mai repede în 2 ore. Păi ce-ți fac la Constanța? Și atunci, te face un om periculos pentru sistem, chestia asta, pentru că ești independent. Ești autonom. Păi faptul că am fost propus în Consiliul Consultativ și nici n-am început să lucrăm și deja ne-au atacat, că apare în presă, nu? Schimbul de replici între mine și Sorin Crindeanu despre... Nu, n-am auzit. Este în toată presa. Păi propunerea în zona de reformare a companiilor de stat, da, când era Dragoș Anastasiu și că e nevoie de experți din mediul privat și am propus să se facă un consiliu consultativ, onorific, fără plată, care să contribuie cu idei, da? Și am creat o echipă, oameni unul și unul, da? Cei mai buni experți din România pe taxe, Mihaela Mitroi, pe restructurare de la Casa de Avocatură Țucas Bârcea, pe Speranța Munteanu de la KPMG, pe Leaua, doamna Leaua Avocat, care reprezenta România la multe procese, inclusiv Gabriel Resources. Am din networking-ul meu, din telefoane, din recomandări, am știut să fac o echipă de 7-8 specialiști foarte buni. Eu pe zona de analiză financiară companii, să ne uităm la compania de stat, ce se întâmplă cu ele, de ce fac pierderi și așa, audit. Și nici măcar nu s-a constituit acel grup, că au apărut atacurile.
că ce caută ăștia, că manipulează secrete de stat, că manipulează bursa, că când de fapt nici măcar n-am început să lucrăm. Când de fapt noi nu trebuia să încasăm niciun ban, pentru că de ce nu încasează bani? Pentru că e onorific. De ce nu au răspundere? Pentru că ne dăm cu părerea. Răspunde ministrul sau cine este decidentul. Da, dar din fericire... Și, din păcate, vreau să constat că clasa politică, în general, în România, este respingătoare la genul ăsta de oameni. Profesioniști, realizați financiar, care atunci când intră în politică pierd bani, nu câștigă, și care știu să facă treabă Pentru și că care sunt liberi, independenți. Oamenii, cum ai zis tu, erau ca... Singura analogie, metaforă care mi-a venit în minte era o bombă neamericană de spart buncăre. Că faci o gaură mică la vedere, dacă intră acolo de sub, rupe la sinecuri. Da. Acum, din fericire, Grindeanu a pierdut bătălia cu Bolojan pentru postul Oanei Gheorghiu. Da. E adevărat că ești în cărți? Chiar mi s-a propus ca să fiu vicepremier, da. Și de ce nu te-ai dus? Pentru că mă prinde într-o perioadă a vieții personal și profesional în care nu pot să fac pasul ăsta. Pentru că eu sunt genul de om care am ajuns de la 18 ani, făceam cafea la recepție, împachetam plicuri, veneam primul, plecam ultimul. Și sunt un om foarte muncitor, dar muncesc cu scop și cu livrabile. Și în momentul în care am zis, ok, dacă vin vicepremier, ne asumăm toată coaliția de guvernare că listăm la anul 5 companii la bursă, am zis, aeroportul OTP, portul Constanța, Salrom, CECBank, Exim. Okay. Și ne asumăm că facem chestia asta la anul, ca să știu pentru ce vin, care e lupta, care e livrabilul. Ce las aici și să dăinuie. Că poate stau un an, că după aia se face rocadă. Asta e cea mai mare șmecherie, pentru că cei mai mulți oameni care se duc acolo, se duc să le iau pe toate în piept și nu rezolvă mai nimic. Se uită înapoi și nu văd decât o perioadă foarte intensă, de mare efort, fără reușită. Niciodată n-am făcut așa ceva în viața mea. Faptul că am tot progresat de la făcut cafea la recepție la director general pe multinațională și antreprenor, a fost că a știut foarte clar ce vreau și când vreau și cât vreau cu etape. Și, deci le-ai cerut chestia asta. Da, calibrabile. Și dacă, de exemplu, în discuția cu premierul Bolojan am avut toată susținerea, la nivelul coaliției, ca să nu dau nume, păi chiar nu vreau să dau nume, dar nu era o aliniere la nivel de coaliție. Da. Pentru că care de fapt șmecheria? De ce vrei să le listezi pe bursă? Tu vrei să ne vinzi la străini? Așa ziceau ăștia mai socialiștii că sunt împotriva acestei idei și comunicatorii lor pe toate canalele, asta zic, e o mare prostie, pentru că statul păstrează control majoritar 70-80%, eu nu ziceam să le vindem tot, doar 20%. De ce? Ca să implementăm un mecanism care să dăinuie acolo de transparență și guvernanță corporativă. Ce înseamnă? Păi am cu vine acolo, stă un an. Totul e trecător, nimeni nu e perfect și nimeni nu face o lege perfectă. Și dacă faci o lege bună, vin alții și o schimbă. Dar ce este iremediabil? Un mecanism de listare la bursă care e foarte greu să delistezi după aia o companie în care devine mai performantă. Pentru că toate companiile românești care s-au listat minoritar la bursă au devenit mai performante. Și după aia, cu ce motiv le delistezi? Zici, înainte erau praf, acum sunt performante și vrem să le facem praf din nou? Cum explici asta? Nu mai merge. Și atunci, asta am zis, că tu știi. Deși am copil de 3 ani, că toate motivele n-au fost doar ăsta. Deci, pe plan personal, chiar vreau să fiu tată, soț și mă prinde într-un moment în care copiii sunt mici și, uite, cu fetița, spre deosebire de băiat, n-am reușit să stau atât de mult cu ea, să schimb pampers-ul, să petrec timp cu ea, așa cum am reușit cu băiețelul, care eu am făcut târziu. M-am căsătorit la 36, primul copil la 39, primul copil la 37, al doilea la 39. Și fetița Maria Anastasia s-a născut în noiembrie, când a venit nebunia cu alegerile și vreau să zic că m-am activat, fără niciun interes personal, nu m-a plătit nimeni, nu mi-a cerut nimeni, să fac foarte multe analize ca să explic românilor ce înseamnă întoarcerea României către o direcție suveranistă, izolaționistă. Ne ajungi tu pe lista aia? Am văzut-o și a și spus Călin Georgescu că știm jurnaliștii care, cum a zis el, manipulează, mint, soroșiști. Când dădea Soros bani, eu aveam 16 ani, apropo, că m-a pus pe mine pe lista aia 10 și eu eram la numărul 4, am văzut lista, eram la numărul 4, prietenul meu Andrei Caramitu la numărul 5, eram acolo în top 5 și... Deci n-ai luat niciodată bani de la Soros? Păi când dădea cu schemele alea, aveam 16 ani, ce bani?
Dar să ai iau. primit bani de la cineva ca să vorbești de suveraniștii? Niciodată. Toate analizele mele sunt făcute de mine pentru că consider că... Deci eu îmi fac subiectele la emisiunile Și mele te vezi că deja și analizele păcătuiesc. mele. Când te întreb chestia asta, eu deja păcătuiesc, pentru că ăia care te acuză ar să vină cu dovezile, nu tu care ai făcut chestia asta, că dacă cineva acuză și te acuză de ceva de genul ăsta, ar să vină cu o dovadă Eu atât care am să zis, susțină. arătați un document și un ordin de plată. Exact. Nu există. Și ca să vedem cât de înderizoriu e că Iancu Guda soroșiști. Păi când dădea pe schemele alea cu americanii care erau cu, cum se chema, un Saidu sau cum... Eu aveam 16 ani. Adică e stupid să arunci, măcar dacă ziceți că am luat acum un an că am făcut nu știu ce. Deci sunt niște minciuni Am auzit grosolane. și pe aia că aș fi luat și eu de la USAID. Suntem mai mulți care am luat. Dar și atunci, ca să mă întorc de ce am refuzat, pe plan personal mă găsește într-o situație în care copiii sunt la început de drum și chiar e un timp care nu se mai întoarce, dar aș fi făcut acest sacrificiu un an, doi, că nu mă vedeam în sistem. La un moment dat venea cineva să mă la rocada după ce se schimba premierul, că trebuie să vină conform coaliției de guvernare, de exemplu, Sorin Grindeanu din ianuarie 2027. Nu știu dacă mă mai înghițeau după ianuarie 2027, dar n-am de unde să știu decât să intuiesc, dar un an nu era o tragedie că dispăream din viața copiilor 10 ani, dar și pe plan profesional am mai multe afaceri, vreo 3, din care 2 sunt startup-uri și sunt în early stage, am atras un fond de investiții, avem un plan, nu pot să-i las de izbeliști așa, dar, sincer, făceam decizia asta. Dacă livrabilele cerute de mine erau asumate la nivel de coaliție, de absolut toți liderii politici din coaliție. Și dacă voi mă susțineați și ziceam, da, mă listăm la anul aceste 5 companii. Bine, măcar asta facem. Sigur nu făceam doar asta. Deși să listez 5 companii de stat într-un singur an, oricum e o muncă titanică. A durat o veșnicie numai la Hidro. Da, dar făceam și toate celelalte. Dar alea erau la nivelul foarte greu de comensurat și cu obiective, cum îmi place mie. Bonus. Da, erau... la bonus. Da, dar pentru mine lăsam pentru România 5 companii care deveneau mult mai eficiente după, pentru eternitate. Și asta era moștenirea mea ca amprentă care chiar rămânea. Ca așa să vin să fac o lege, să contribui și după aia vin alții și fac altă lege și o anulează. Deci îmi pun ficatul pe masă, ca să ce? Tu nu te-ai dus, dar s-a dus Oana Gheorghiu. Crezi că va reuși ea măcar să listeze o companie din 5? Știu că vrea, și declarat în spațiu public că vrea, și pe lângă listare vrea să reformeze 10 companii din care să aleagă mari de stat, din care să aleagă 3-4 cu care să înceapă un plan concret de acțiune despre care a și vorbit săptămâna trecută, inclusiv în conferință de presă, după ședința de coaliție de guvernare susținută în direcția aceasta, inclusiv de premierul României, domnul Bolojan. Știu că vrea. Ca să poată, nu e vorba doar de Oana Gheorghiu, pentru că ea acolo, și oricine ar fi venit, Iancu sau oricine altcineva, era doar un catalizator, pentru că n-ai un minister per se, Ministerul Reformei, dar tu nu ești la energie, la transporturi. Pe când vorbim de CFR, vorbim de Ministerul Transporturilor. Când vorbim de aeroporturi sau tot la transporturi, sau poate intră portul la economie. E tot la transporturi. Așa. Deci, trebuie să fie o coaliție de oameni bine intenționați. De asta am cerut o susținere la nivel de coaliție din partea tuturor. Da. Pentru că veneam eu acolo singur și listam eu de capul meu așa 5 companii niciodată. Și atunci, momentan, rezerva mea nu este la buna intenție a Oanei. Un om care are mai mult de pierdut decât de câștigat când face pasul ăsta e un om bine intenționat. Ea era foarte bine, mersi unde era și făcea foarte bine și nu cred că îi trebuia scandalul și atacuri și presiune care s-a trezit. Dar sunt convins că se aștepta. Să te duci acolo, să nu te aștepți să te atace sistemul. Clar, dar e clar că e bine intenționat, că era deja bine unde era. Și a venit la mai rău în ce sens? Din liniște a venit în tumult, în război, în presiune socială. Dintr-o zonă sigură în care era apreciată de toată lumea. Nu avea dușmani. Nu mai iubire. Ce ați făcut un spital privat, toți o iubeau 500.000, acum a devenit dușmanul unora. Deși vrea să fie prietenul României. Și e clar că e bine intenționată, că un om când face genul ăsta de decizie este clar că vrea să o facă... Cât e de acolo? Rezerva mea este că n-am văzut până acum o conferință de presă cu toți liderii de coaliție lângă ea sau în spatele ei în care să zică același lucru la unison. Da, vrem să reformăm companiile de stat. Cât e de acolo?
chiar nu știu, acum ajungem ca la jocuri ai niște zaruri? Nu cred că ai, că nu. Hai să aruncăm cu zarurile. În politica românească așa e, la întrebarea asta cât e cu zarurile. Chiar nu se știe, nu avem predictibilitate. Eu nu cred că are nimeni vreo garanție acolo. În momentul în care ai atins un pic mușuroiul ăla, sar toate furnicile pe tine. Și acum o să speculez un pic și aș vrea să aud părerea ta. Știm amândoi că Moșteanu a gafat cu diploma aia. Dar cu foarte puțin timp înainte a scuturat mușuroiul. La fel a făcut Diana Buzoianu la mediu. Și dintr-o dată auzi că incompetenții ăștia de la USR care trebuie scoși din guvern. Da. 2 miniștri care au ieșit public și au arătat probleme din sistem care au încercat să schimbe oameni și care acum se creează o moțiune de cenzură împotriva unui singur partid din coaliție. Da. Parcă am mai văzut filmul ăsta. De-aia te-am întrebat de Oana Gheorghiu, pentru că la cel mai mic semn de pushback împotriva sistemului au prins un corupt care a încercat să-și păguiască ministrul apărării și a zburat ministrul. Vezi o legătură? Vezi o legătură între Israel? Ăla n-a fost coruptibil și a declarat, deci nu a dat curs șpăgii. Deci noi l-am zburat pe Moșteanu pe bună dreptate pentru o diplomă nasoală, dar pe de altă parte pentru că a fost incoruptibil în fața unei șpăgi la care 99% din români cred că ar fi cedat. Posibil că mulți, dar și multe altele care a făcut înainte și probabil că dacă era cu minte și lăsa status quo, probabil era foarte bine cu acea diplomă, nu era nicio problemă. Ce n-am văzut alți miniștri la economie care se bâlbâiau și transpirau. Cu diplome nepublicate. Da, exact. Și dubla măsură, știi? Adică la Buzău PSD îl susține pe Ciolacu în continuare, deși a făcut ce a făcut și așa, dar nici nu are bacul demonstrat. Dar așa au șoricul gros să ceară diplomele tuturor miniștrilor ca să demonstreze că e transparență și profesionalism. Adică e prea vizibil și pe față demagogia asta și jocul ăsta ieftin și cred că România este în ultimul ceas în care tipurile astea au mers și uite așa am întreținut, sau s-a întreținut, că nu eu sau tu, s-a întreținut un sistem și a devenit mai solid și mai infailibil și oamenii s-au lăsat păcăliți și au dat crezare acestor manipulări și acestor jocuri și alegerile recente ne arată că nivelul de frustrare în societate a ajuns la un nivel maximal, amplificat și prin strategii de marketing, pe TikTok, whatever, el există, este real. Frustrarea e reală. Așa e. Că a fost canalizată într-o direcție prin niște strategii netransparente din perspectiva surselor de finanțare ale lui Călin Georgescu, de exemplu, sau așa. Nici încă Alexandrescu n-a publicat venituri și buget și cheltuieli de campanie. Exact. Dar asta e un știi cum e, scopul scuză mijloacele, dar frustrarea e acolo. Da. E o realitate că societatea românească a ajuns la un punct în care practic colcotește și capacul și e foarte divizat, adică ați văzut și rezultatul, cât de mult a recuperat Nicu Șordan față de George Simion și a fost oarecum la limită. Creșterea a fost fantastică, dar într-un final a fost 52 cu 48 parcă, sau 53 cu 47 pe acolo. Sincer, eu, dacă mă întrebai, acum un an, asemenea candidați, credeam că e 80-20 în favoarea lui Nicu Șordan. Nici Simion, bine, Simion, cred că cam pe vremea asta cu un an se gândea că are o șansă. Ce credea el, vă zic ce credeam eu. Adică să ajungă un asemenea candidat cu asemenea atitudine și mesaje care zice de față cu toți că și-o am furat, am făcut evaziune și se comportă cum se comportă și așa mai departe. Chiar nu vreau să creez o paranteză din asta. Un alt vicepremier n-a rezistat chestia asta mai mult de câteva zile. Dar de ce totuși a dat, cum să zic eu, a prins? Nu se poate o asemenea atitudine să prindă. De fapt a prins pe un fond de refulare, de răzbunare, oamenii au ajuns la limita răbdării și au zis, hai să dăm foc la casă. Cu ăștia n-am votat niciodată, hai să vedem ce ești cu ăștia. Și atunci furia a fost învinsă de frica oamenilor raționali care au înțeles că ăsta e un rău mai mare și probabil că au mers pe logica rău mai mic. Și s-au activat la vot mai mulți oameni ca niciodată și au venit. Dar eu nu știu cât timp societatea asta va mai avea suficient de multă frică care să învingă furie. Furia asta tot crește și cu asemenea atitudini... Noi luptăm așa cu furie și frică, altceva nu avem. Da.
Atât. Exact. Eu așa văd scena politică. Furie, frică. Și alegem de ce ne e frică sau de ce vrem să ne răzbunăm mai mult. Văd asta și acum când ni se spune trebuie neapărat să ieșim la vot, că altfel câștigă extremiștii iarăși. Da. Bă, altceva nu mai aveți? Aș vrea și eu ce vrei tu să construiești, iubirea pentru dezvoltare, pentru prosperitate. Convinge-mă. Dar trebuie să vorbești prin fapte. Și cum nu sunt fapte la toți, și atunci, bottom line, cred că genul ăsta de atitudine, ca să ne întoarcem undeva și la contextul companiilor de stat, reformă, sistemul Oana Gheorghiu, Iancu Guda și ce trebuie făcut ca să se reformeze companiile. Cred că sistemul trebuie să înțeleagă că este în ultimul ceas și reforma este inevitabilă. Că vrea să se facă din interior, că se va face din afară pentru că se va da foc la casă și poporul va alege o variantă extremistă radicală, că va veni Comisia Europeană, Banca Mondială, FMI să ne bage în restructurare, deficit excesiv și austeritate, se va întâmpla, vă garantez. Pentru că eu sunt economist și închizând, nu știu dacă mai e tu, dar aș prefera să ne întoarcem la economie, că îmi place mai mult decât politică, pe care, sincer, nu că nu-mi place, dar chiar nu o urăsc, dar nu e zona mea. Nu mai sunt bani. Și că nu mai sunt bani, ne-a ajuns cuțitul la os. Că vrei, că nu vrei, că îți place, că nu-ți place, că vrei pensiile alea speciale, că e călduț la stat, că vrei sporuri, că vrei... Nu mai sunt bani. Cum a zis Moromete, noi de unde? Fătăm bani? De unde să facem dacă nu avem? De unde? Nu mai sunt bani. Datoria publică a României a crescut 850 de miliarde de lei în ultimii 5 ani, între 2020-2025. Între 2010 și 2020 a crescut cu 250 de miliarde. Deci doar în 5 ani ne-am împrumutat de 3 ori mai mult decât în deceniul precedent. Deficitul fiscal a ajuns anul trecut la 9,4. Cu chiu cu vai închidem anul ăsta cu 8,2 și la anul avem țintă 6,2, dar noi trebuie să ajungem la 3, care tot deficit e. Adică lipsă, gaură, bani care cheltuieli mai mari decât venituri. Bani pe care trebuie să-i împrumuți. Bravo, dimensiunea și ne-am împrumutat într-un ritm de 3 ori mai mult, de 2 ori mai repede, deci de 6 ori mai intens. A ajuns datoria publică de la 250 de miliarde de 2010, de la 200 de miliarde 2010, 450 de miliarde 2019, deci delta plus 250 în 10 ani, și din 2020 până în prezent a ajuns 1280. Adică ne-a crescut cu 830 de miliarde în doar 5 ani. Și în cei 10 precedenți doar 250. Unde mergem în ritmul ăsta? Noi, după Grecia. Și atunci faliment. Deci de asta zic, eu am încredere, uitându-mă la un element care de data asta mă face să fiu mai detașat și mai puțin că politica asta resuscită așa, împarte societatea între furie și frică. Eu ca economist mă uit pe cifre și văd, nu mai sunt bani. Deficitul este nefinanțabil în ritmul ăsta, trebuie scăzut, nu doar cu creșteri de taxe, nu e suficient, ci și cu scăderi de cheltuieli. Care creșteri de taxe? Că nu mai vor să mai plătească privații, că nu mai au de unde. În ritmul ăsta, nu avem incidente la plată deja, că tu urmărești chestiile astea. Momentan nu se văd efectele. Dacă vrei să intrăm în efectele după creșteri de taxe, am mai multe cifre care arată că încasarea crește după majorarea TVA. Cu 38% în octombrie anul acesta față de octombrie anul trecut. Strict în lună. Creșterea de TVA a fost de la 19 la 21% cu 10,5, inflația e 9,9, consumul scade cu 2, deci ar trebui să crească cu 18% TVA-ul doar din cantitate, preț și creșteri de taxă. El crește cu 38. Deci se colectează mai eficient. Se întâmplă multe reforme la ANAF pe digitalizare, cu sisteme automate, cu e-factura, cu SAFTE, cu sisteme de alertă de risc. Se trimit deja controale din sistem, nu că vrea inspectorul să se ducă la aia mici ca să nu-i deranjeze pe aia mari. E o nouă direcție făcută pe marea fraudă, pe marii contribuabili. Sunt 9 din 14 directori naționali de la antifraudă schimbați complet. Toți angajații ANAF cu rude de gradul 1 care au firme de contabilitate după scandalul cu Dragoș Anastasiu schimbați. Toate datele nefactura, lumea nu înțelege, zice, pe cine nu emitea factură înainte, e prost să emită factura acum? Nu, dar îl vedem. Pentru că înainte era beznă, oricine emitea factură ce voia când voia din Excel, acum s-a aprins lumina și se vede umbra. Și cu sisteme de interpretare automată se pot determina cu calcule de risc dacă un restaurant din Constanța cu 10 angajați rulează atâta TVA și altele similare rulează de 5 ori mai mult, nu cumva e o problemă acolo? Sistemul ridică o alertă și te duci laser
la el. Eu mi-am aminte când am venit în Și București, sunt pe multe care se Colentina, fac. le-ai prins pe doamnele alea de pe Colentina? Cu facturi, da. Facturi fictive, da. Faza asta cu factura când mergeai pe Colentina și efectiv făceau așa cu mânuța. Da. Și atunci aceste facturi acum se văd cine le-a emis. Și dacă te duci în mall că întreba, de cine întreabă la magazine, vreți hainele pe factură, pe firmă, n-ar trebui să te întrebe din start. Dar dacă le iei pe firmă, pe factură și ai multe poșete scumpe, că se cumpără la amante multe poșete de 10.000 de euro așa, și se vede că e codul CAEN al furnizorului care ți-a vândut, ca e retailer de fashion, băi, ce caută ăsta să cumpere de 10.000 de euro? Pe ăsta e firmă de farmaceutice. PAC control. Și uite așa. Și eu zic că ne facem bine, dar sistemul nu vrea să ne facem bine și chiar nu sunt din ăsta că ăștia acum care se pozează în antisistem, care vin din sistem, din suveraniști ăștia care vin din partide din anii 90 sau dinainte, chiar există o rezistență a unui mod de a se face lucrurile în sectorul public, să-i spunem sistem, că n-aș vrea să asta cu statul paralel, care trăiește foarte bine din modul cum se fac lucrurile acum și care nu vrea să se schimbe lucrurile. Am o veste proastă pentru ei. Nu mai sunt bani. Iar societatea fierbe și nu se mai poate. Și reforma trebuie făcută. Că vreți, că nu vreți, că nu vă convine, asta, dar nu mai sunt bani. Ei și imaginează că într-un fel sau altul, chiar și cu frâna de mână trasă, reforma se va face până în 2027, venim noi la putere și pregătim următoarele alegeri prezidențiale. Eu cred că în 2027-2028 mai exact, este ultima șansă să mai păstrăm România pe calea democrației pro-europene așa cum o știm noi. Pentru că dacă nu demonstrăm prin reforme cu adevărat reformatoare, nu de suprafață, în sectorul public, până în 2027 decembrie, că se și implementează și se văd și efectele, eu cred că alegerile din 2028 nu o să arate deloc bine pentru viitorul României. Eu cred că, nu știu cât de bine o să arate astea, noi înregistrăm pe 4 decembrie, mai e un pic până la alegerile de la București, 7-8. 7, da. Pe 7 și nu știu cum o să iasă acolo, sunt tare curios. Noi tragem în avans, nu fac pronosticuri pentru chestia asta, dar cred că indiferent ce se va întâmpla, niște sute de sinecuriști din România sunt pregătiți oricând să plece cu o valiză în străinătate. Cu bani. Probabil că unii merg pe mentalitatea. Pentru că noi nu am arestat mai nimic important în ultimii ani. Da, asta e. Probabil că unii merg pe mentalitatea hai să conservăm și să păstrăm ceea ce este cât mai mult timp posibil, că dacă la un moment dat va fi să vină momentul reformei, să vină cât mai târziu, ca să adunăm cât mai mult până atunci, că oricum banii noștri nu sunt în România. Nici nu trebuie să plece cu valizele, George, că genul ăsta de oameni au conturi prin Elveția și prin Panama și în altele blocate prin intermediari. Deci pur și simplu să plece. Și într-adevăr justiția este, pe lângă reformele economice și financiare, justiția este cea care trebuie cu adevărat reformată și nu cred că o justiție onestă trebuie doar făcută pe bani. Și nu la nivelul la care sunt plătiți magistrații astăzi, în țara printre cele mai sărace din Europa să dea salariile și pensiile printre cele mai mari din Europa la magistrați. Și dacă vicepreședintele CSM spune recent, vreți să vă judece un judecător la 65 de ani? Da, vreau. Da. Pentru că în America și în filme vedeți, cei mai tari judecători sunt ăia de 60-70 de ani, care o fac din pasiune pură pentru meserie, nu sunt plătiți prost, dar nici regește disproporționat raportat la puterea plebei, societății, poporului să susțină și la 65 de ani sunt în vârful carierei și lucidității și poate să judece foarte coerent și foarte bine. Că dacă au probleme de luciditate și nu trec testele cognitive, așa, ok, să fie schimbați, nu-i problemă, dar nu se întâmplă la majoritatea așa. Dovadă că dacă veți căuta acum pe ChatGPT și am făcut o postare cu top 10 cei mai buni judecători din SUA, niciunul nu avea sub 60 de ani. Pentru că tocmai asta să fii un judecător bun. Spețe, experiență, acumulate în zeci de ani. Să ai copiii plecați la facultate, plecați de acasă, să nu mai ai cheltuieli, să faci din pasiune, exact cum ai zis tu. Bravo, te-ai realizat, ai muncit o viață onestă, ai avut un salariu bun. Pentru că nu există în realitate, ce nu înțeleg oameni, nu există sărac și cinstit. Există prosper și cinstit. Așa e. Și ar trebui să avem mai mulți oameni, că odată ce ești prosper, ești mult mai greu de corupt. Da. Dar noi când vedem atât de multă corupție în jurul nostru, este foarte ușor ca oamenii să se deziluzioneze și nu e doar chestia asta. În realitate, noua generație are o altă vedere asupra muncii, condițiile sociale sunt diferite față de ce am prins noi, poate. Noi am prins niște salturi din astea foarte mari înainte, niște leapfrog,
Acum, generația actuală se uită în stânga, se uită în dreapta, nu-și mai imaginează că ar putea să fie proprietari, poate nici nu-și mai doresc și ei sunt în altă paradigmă. Mulți dintre ei pleacă mai târziu de acasă sau când pleacă cu greu sau așteaptă să rămână moștenitori, doar că și bătrânii trăiesc mai mult ca niciodată și s-a acumulat foarte multă frustrare, foarte multă anxietate și nu văd o ieșire din chestia asta. Eu văd o ieșire că o să ajungem în faliment maxim 2030-2035. Dacă nu facem o schimbare de reformă decisivă până atunci, odată că o să vină alegerile alea în 2028, când eu cred că furia va fi mai mare decât frica și România din rău își va face mai mult rău, pentru că o să se agațe de speranța suveranistă, izolaționistă, care va sărăci și mai mult. Și știu că e greu cu salariul minim pe economie și iluzia că cei bogați, că așa a zis, vor O să ia de la sărăci bogați de la săraci. și cei săraci se vor îmbogăți. Nu, cei bogați își vor muta banii, că eu am toți banii munciți de 20 de ani pentru familie și îi mut într-o oră în alte active, în alte țări. De asta, de exemplu, nu-mi plac imobiliarele, că nu sunt lichide și tranzacționabile la click. Și nu o să stau să-mi confiște niște suveraniști că munca mea de 20 de ani pentru copii, pentru studii, ca să redistribuie, să dea unora mai săraci. Îi compătimesc, am empatie pentru ei, îi ajut prin educație financiară, ca să realizeze că dacă vor munci cinstit și vor produce mai mult și nu-și vor bate joc de bani, o să fie mai prosperi, dar dacă întind mâna, încerc să le dau o undiță prin educație financiară, dar sunt conștient că peștele în farfurie filetat nu este o soluție. Așa cum promit suveraniștii, vom lua de la ea și vă dăm pește. Ăia care pescuiesc mai mult, luăm de la ei și confiscăm și vă dăm vouă. Ca la comuniști cu naționalizarea. Și cei care pun botul la așa ceva, știu că viața e grea și am început cu 200 de lei part-time, băgam date în calculator la 18 ani ca să mă întrețin în București. Nu sunt obraz fin, piele de burghez trezit în puf și mă fac că știu cum e, dar sunt ipocrit. Știu cum e. Să-ți fie foame, să n-ai bani, să mănânci cartofi în liceu, să bei cei cu pâine și cu parizer. Săptămâni, nu o zi, două. Deci știu cum e. Adevărul este că prosperitatea sustenabilă e cea pe care ți-o produci tu, fiind deștept cu banii și producând bani prin muncă. Când vine unii și vă promit că o să trăiți mai bine, că trăim noi de la alții, e un vis. Avem salariu minim, pe economie trăim greu. Să vedeți cum trăiești fără salariu deloc. Că dacă ăștia vin cu mesajul ăsta că confiscăm de la alții, ăia la alții o să plece, o să-și închidă afacerile de aici și nu mai e loc de muncă deloc de la care să redistribui. Și atunci, dacă se va întâmpla chestia asta, deci mergem pe scenariu, nu va mai fi reforma, da? Unul foarte apoteotic, propostios. Bun. România nu va muri, se va vindeca, dar va trece prin ATI. În 2028 riscăm suveranismul, care va fi 5 ani de sărăcie, care se va suprapune cu o criză mult mai dură. Se ridică icebergul social al sistemului de pensii. Pentru că după 2030 ies la pensie decreței din anii 70, când se interzicea avortul, și efectiv România va intra în colaps, pentru că laptele și mierea propusă de suveraniști din PIX și din redistribuire nu va veni, ba din contră, va sărăci România mai mult, deficitele vor fi mai mari, vom intra în deficit excesiv, ne blocăm cu banii, nu mai ne finanțăm pe piețele externe, dobânda statului se va duce la probabil 15%, Grecia 2.0, va fi România, și atunci, colac peste popoză, mai trebuie să băgăm și bani în plus în apărare, între timp, și pentru pensii speciale nu mai vin copiii din spate să contribuie și deficitul la pensie va fi și mai mare. Și atunci riscăm un faliment mai grav decât cel al Greciei, care va dura mai mult timp să ne vindecăm și să ieșim din el. Grecia a luat vreo 12 ani. Nouă ne poate lua 15-20. Într-o era a tehnologiei în care lumea crește exponențial, se dezvoltă, noi să ne blocăm că nu avem bani de pensie și industria calului. Și ne ducem în spate enorm. Și de asta mi-e ciudă și e păcat ca România să se vindece prin ATI, când se poate vindeca mult mai ieftin pentru societate, chirurgical. Că am avut de ales într-un faliment și o criză controlată. Criza asta controlată în care suntem acum, că e controlată, n-am intrat în recesiune, nu suntem în procedură de deficit excesiv, se confirmă PNRR pentru la anul, dobânzile la care se împrumută statul au revenit la nivelul de dinainte de criza politică, am stabilizat economia, lucrurile merg bine. Spre bine. Merg spre bine, doar că lipsește partea de intensitate de reforme în sectorul public. Lumea nu înțelege, zice, de ce să plătesc eu de la privat
că n-am făcut eu deficitul ăla fiscal. N-ai făcut tu deficitul sectorului privat, dar ai beneficiat de el. Pentru că banii au circulat. Salariile și pensiile s-au dus în economie. De asta profitul tuturor companiilor din România a crescut de la 40 de miliarde 2020 la 183 de miliarde 2024. De asta salariile în sectorul privat au crescut de la 3.000 de lei în 2020 la 5.100 de lei în 2024 și acum 5.500. Pentru că antreprenorii din Horeca au avut mesele pline, că au venit ăștia de la buget și au cheltuit, și pentru că au avut mesele pline, au făcut dividende și au luat mașini scumpe și electrocasnice. Tichetele alea de vacanță care au bubuit prețurile pe litoral. Și atunci totul s-a circulat. Adică datoria publică, înțeleg că au făcut-o în sectorul public și s-au dus 90% în pensii și salarii, dar banii ăia s-au cheltuit în economie. S-au creat locuri de muncă mai bine plătite, profituri mai mari, dividende. Toți am fost la masă. N-am cerut noi datorie publică, că n-am fost la guvern. N-am încasat noi. Avem noi un cuvânt de spus, putem noi să le spunem, nu ne îndatorați pe toți pentru bunăstarea pe care o vedem azi? Nu, dar atunci când trebuie făcută corecția, trebuie să înțelegem că toată lumea trebuie să contribuie. De-aia planul de guvernare se cheamă... E greu de acceptat lucrul ăsta, pentru că nu ne-a întrebat nimeni. Pe noi, domnul Grindeanu nu ne-a întrebat, împreună cu domnul Ciolacu, că o să ne îndatoreze foarte tare ca să ridice toate bărcile. Am înțeles, George, dar atunci de ce au primit la masă pe acei pensionari care și-au permis și ei să iasă la restaurant că le-a crescut pensiile? Trebuia să le zică, cine sunteți voi, pensionari? De unde aveți bani? Ne-am majorat pensiile. Nu, că asta e pe o datorie publică pe care noi n-am avut niciun drept. Adică la beneficii i-am primit cu tichetele de masă. Păi nu asta e treaba comerciantului să vândă cu ea bani? Tocmai asta vreau să le explic. A fost un spillover effect. Eu știu că înțelegi și ești avocatul diavolului și împreună încercăm să explicăm oamenilor care sunt mai sceptici sau mai nu sunt de acord. Și mersi că provoci. Au beneficiat de acești bani, n-au decis ei să fie pentru ei, dar în mod indirect banii au curs și la ei. Pentru că salariile au crescut cu 70% în economie între 2020 și 2024, când inflația a fost 42%, și acum ne plângem că ne crește salariul doar cu 4% și inflația este 9%, că inflația a crescut, că au crescut TVA-ul. Îți dau perfectă dreptate, Iancu, dar... Și mai dăm puțin. Deci noi trebuie toți să contribuim. Ce nu văd, asta e. Sectorul privat are această rezistență că de ce noi, și am explicat de ce. Pentru că nu ne-a întrebat nimeni înainte să facă datoria asta. Despre asta vorbesc. Da, dar am beneficiat totuși de ea. Nu contează că am beneficiat, pentru că eu nu am putut să-mi fac provizioane corecte pentru viitor. Eu am angajat investiții, am angajat oameni, am făcut un plan de business și acum mă trezesc că intru în corecție pe care nu aveam cum să o anticipez dacă mă uitam la macro în Europa, din cauza a ceea ce a făcut Ciolacu și cu Grindeanu și cu Ciucă și cu PNL. Înțeleg, hai să te iau altfel. Dacă nu erau aceste creșteri de datorii și bunăstare pe lapte și miere în România, pe datorie, ai mai fi avut acea creștere tu ca antreprenor? Nu. Și atunci dacă... Dar mă bugetam mai bine, poate nu o luam așa de tare în bărbie în 2025. Cu siguranță, dar realitatea este că asta e responsabilitatea ta. Eu mereu le zic și în cărțile mele... Să te bucuri de... Am mai auzit-o pe asta. Deci când câștigi, să zici că ai avut noroc, când pierzi, să zici că am învățat ceva. Să ai grijă de bani, așa cum ai grijă de sănătate când ești sănătos, nu când ești bolnav. Adică noi când avem ani buni în business... Tot ne plângem. Cheltuim în draci și scoatem dividende și ne luăm case și mașini. Și după aia când e recesiune sau când cresc taxele că a fost bine pe datorie și am beneficiat și noi... Dar noi nu știam că e așa. Asta e problema, că noi nu știam că ăștia se îndatorează. Eu de 7 ani de zile tot vorbesc zi de zi, fără încetare, non-stop și zic... Cât mai durează? Cât mai durează recesiunea? Că nu e sustenabil și am zis și în 2021, și în 2022, și în 2023, și în 2024, și în 2025. Așa e, dar ne enervează Iancu Guda când ne spune adevărul. Deci 2026, vară spre toamne, adevărat ce zice BNR-ul, că o să ne crească din nou puterea de cumpărare? Dacă se face și reforma în sectorul public, pe mai multe paliere, pensii speciale, reforma companiilor de stat, salarizare, deci cu disponibilizări și plafonare pe sporuri. Deci nu se întâmplă. Eu cred că deficitul fiscal va fi în țintă și BNR spune corect că efectul de bază, începând cu august 2026, ne comparăm cu același TVA de 21% și liberalizarea prețurilor la energie, și datorită unui efect economic de bază, inflația o să scadă de la 9,9% la 1,7%. Ceva.
nu, spre sfârșitul anului viitor, în lună, deci nu pe tot anul, la 3,5-4%. Că asta e proiecția lor. Dar asta înseamnă o creștere în continuare a prețurilor, dar mai temperată. Exact. Problema este Ce că... nu înțeleg oamenii că atunci când scade inflația, de fapt, nu înseamnă că au început să scadă prețurile, ci scade viteza cu care se scumpește. Bravo. Și atunci vom avea în continuare creșteri de prețuri, dar numai cu 3-4%, nu cu 9%. Deci ce e azi 100 de lei, o să mai crească până atunci, dar atunci o să crească mai încet. Da, nu la 109, ci la 103. Și atunci, ăsta e un aspect. Al doilea aspect este că, pe lângă acest efect de bază economic monetar, mai este și aspectul fiscal. Că dacă nu facem corecția pe deficitul fiscal prin reforme, nu știu dacă vom avea o inflație de 4% dinspre zona monetară, pentru că BNR își face bine treaba, ține dobânzile sus, încearcă să reducă lichiditatea ca să scadă presiunea pe inflație. Dar dacă statul cheltuie în continuu cu un deficit fiscal nesustenabil, nu face decât să anuleze parțial munca BNR-ului, pentru că BNR-ul încearcă să țină mai puțin bani în economie și mai scump și statul aruncă bani prin deficit fiscal. Atunci e ca o bicicletă care roata din față merge, o dă în față și aia din spate o dă în spate. Și atunci nu e coordonată efortul. Și, Ești optimist pentru toamna lui 2026? eu sunt foarte optimist în general Nu pentru personal, România. pentru noi. Pentru noi, eu zic că se vor face reformele. Nu știu când, dar se vor face. Sper doar că până în 2028. Ideal ar fi până în vara anului viitor. De ce? Pentru că piețele de capital ne-au păstrat în rating recomandat investițiilor cu outlook negativ și cu risc de downgrade în continuare, așteptând să vadă ce facem. Am câștigat timp, noi n-am rezolvat cauza crescând taxele. Noi am rezolvat un pic, am câștigat puțin de timp ca să putem să facem reforme. Dacă până la anul vară nu facem reformele în sectorul public, nu că să le și finalizăm, dar să vedem un început de reforme și că se fac, agențiile, de acolo se va sparge buba. Nu cred că ne vor mai păstra din vara lui 26 în zona recomandată investițiilor. Și apoi urmează următorul bulgăre. 70% din datoria publică a României tranzacționabilă la bursă, se retrag marile fonduri de pensii, mari investitori instituționali care au expunere pe România pe obligațiuni, o să-și vândă obligațiunile, retrag capitalul, asta înseamnă două chestii. Când e ofertă mare de obligațiuni, scade prețul lor pentru că e oferta mare și ca să le cumperi trebuie să-ți dea dobândă bună, deci crește dobânda, costul de finanțare al statului, la un leu mai slab, deci e double trouble, pentru că capitalul ăla se retrag, deci crește cererea, după ce crește oferta pe obligațiuni, crește cererea pe euro. Da. Și crește oferta pe leu, se depreciază leu. Și dacă ajunge leu 6 lei, cu România trecut în geanc și cu costul de finanțare al statului care se va duce lejer la 12-13%, pe dacă statul se împrumută la 12%, noi privatul la cât ne împrumutăm? La 15%. Pe cu un sector privat care ia credite cu 15%. Optimist, Iancu. Pe nu, de-aia sunt optimist. Pentru că... E prea groasă și ăștia au înțeles. Sper că vor înțelege până la anul vară. Că înțeleg că nu înțeleg, e atât de groasă și... Îl avem pe Bolojan cu Nicușor Dan care stau cu degetul în baraj în gaură și ăștia stau în jurul lor și țopăie și îi gâdilă. Cam așa ar fi expresiv, așa o văd și eu. La metaforă, eu sunt la departamentul metaforă aici. Bun, ok. Și eu zic că dacă până la anul vor face aceste reforme, vine acest tăbăluc peste noi, downgrade, recesiune, se adâncește deficitul și nu cred că sunt atât de sinucigași. Am galopat pentru că Iancu nu are foarte mult timp, mi-a promis că stă și mai am doar câteva minute și mai am două întrebări importante. Mai știi că te-ai ieșit la ceas, că eu au trecut 2 ore și... Vreau să te mai pot aduce și nu vreau să te păcălesc. Întrebare scurtă și îmi dăm un răspuns cât pot de scurt. Știi de ce pleacă Carrefour? Poți să intuiezi de ce pleacă. Uitându-mă pe cifrele lor. Cine îi mănâncă? Păi e o concurență foarte agresivă pe zona de discounteri, care au acaparat cote de piață foarte bună, deci o piață grea. Lăsând deoparte mesajele... Lidl, ăștia? Sunt topul 10 care se vede și sunt discounterii Penny, Lidl, Profi, care au crescut destul de mult. Okay. N-au reușit să acapareze segmentul high-end, cum este Mega Image, de proximitate și prețuri mai scumpe. Deci eu cred că fundamental este o piață grea de retail, unde... Deci nu sunt chiar așa de profitabil cum îi înjurăm noi că iau pielea de pe producători?
Și dacă te uiți pe cifrele lor, fac profit de 2 și ceva 3%. Păi ce business? Iar randamentul pe capital, dacă pui bani în această afacere în România, scoți un profit raportat la capital propriu de 12%. Scuză-mă. Mai bine cumpăr obligațiuni de stat, risc zero, taxe zero, efort zero, fac 8% fără bătăi de cap. Eu sunt convins că francezul așa gândește. Și e mult stres într-o piață grea, cu ceea ce iarăși pot să intuiesc, într-o piață foarte grea, unde marja scade și randamentele pe capitalul investit raportate la risc nu prea mai justifică, unde upside-ul, potențialul de a mai crește, e destul de limitat în condițiile în care sunt concurenți care au anunțat deja planuri foarte agresive de creștere de sute de magazine în următorii 10 ani. Deci concurența e dificilă și va fi și mai grea și ca să te lupți, trebuie să investești și tu. Și nu cred că are o problemă de capital, dar... E un joc de capital mare aici. Și nu că Carrefour are o problemă de putere. Au și ei capital, dar își pun întrebarea. Care e predictibilitatea? Ca să mai risc capital în această piață. Și atunci își fac capitalul la risc, cum facem toți economiști și nu ne interesează randamentul, mă interesează riscul, ca să-mi dau seama dacă randamentul e bun. Sau strâng cash pentru altceva, să se ducă poate în Ucraina? Da, alte oportunități mai bune, mai repede, mai bine, mai profitabile. Și atunci, eu cred că e atât de multă impredictibilitate politică, vezi aceste măsuri populiste, prelungite la prelungire la prelungire, fără nicio explicație economică care distorsionează piața. Plafonăm marja adăugată la produsele de bază, deși nu mai avem contextul. Noi nu înțelegem cât de periculoasă este toată gargara asta cu plafonarea la prețuri, pentru că eu am văzut-o în Budapesta. Am tranzitat Budapesta de mai multe ori, mă opream lângă Oșan la Supercharger, mergeam în Oșan, pustiu. Păi am înțeles de ce, erau plafonate, deci rafturile goale erau cu alea plafonate. Apare penurie, da. Exact. Și atunci, de asta cred eu așa, în linii mari, uitând numai la cifre, și e păcat pentru că în momentul în care suntem împotriva globaliștilor, de fapt suntem împotriva României, pentru că asta nu înseamnă că facem... Deci mesajul meu, din punctul meu de vedere, mesajul trebuie să fie următorul. Binevenim orice investiție străină, mare, care creează valoare adăugată și locuri de muncă în România, care se comportă corect din punct de vedere fiscal și își plătește taxele corecte în România. Dar le deschidem ușa și vrem să rămână și să crească în România, pentru că creează locuri de muncă și valoare adăugată. Voi știți că multinaționalele plătesc 2 milioane de pensii? Ca să o zic așa mai pentru burta oamenilor. Da, dar sunt... Din 5 milioane de pensii, 2 milioane sunt plătite de multinaționale. Dar e un dezechilibru în reprezentare. Multinaționalele sunt întotdeauna primele ascultate, deși suntem unul la unul cu antreprenorii, cu IMM-urile care contribuie la fel de mult. Ele contribuie singular. Ele intră primele la ședință. Ele contribuie singular și vocea unui antreprenor cu 3 angajați, realist, nu poate să aibă aceeași tărie cu vocea unei companii cu 20.000 de angajați. Dar ce greșesc antreprenorii de IMM este că în România nu avem un mental colectiv. Gândim mai degrabă egoist, individual și nu știm să ne înfrățim la nivel de asociație și de industrie. Avem doar planuri de eșec, nu avem planuri de succes împreună. Ne știm exact ce o să facem dacă nu ne iese afacerea cu ăla. Da. Nu știm ce facem dacă și reușim. Da, facem contract prenupțial în caz de divorț, în loc să ne gândim ce putem construi împreună și ce ne asumăm, ca și contract social, noi între noi. Și cam asta legată de Carrefour. Ultima întrebare, am lăsat la final, aia care sunt sigur că îți place cel mai tare dintre toate. Ia uitați-vă cum zâmbește deja. Nu știu, că... E aia cu cripto. Așa. Asta este... Mă gândeam că n-am reușit să o acoperim, da. Am lăsat-o aici, este extra bonus pentru cei, mai ales de pe CryptoVinero, să vedeți bucata integrală. Aici aș vrea doar varianta foarte scurtă. Da. De ce ești hater tu pe cripto? Eu nu sunt hater împotriva nimănui, nu sunt dușmanul nimănui, sincer, nici împotriva jocurilor de noroc, nici împotriva țigărilor, nici împotriva imobiliarului, nici împotriva criptomonedelor. Pur și simplu sunt conștient de efectele nocive, deci eu nu sunt împotriva cuiva, eu sunt pentru România. 1 la mână. 2. Sunt conștient de efectele pe care aceste active, să le zicem, deși mi-e greu să criptomonede, le pot avea în mentalul românilor pe fondul a 2 elemente de context foarte problematice. Sărăcie mare, educație financiară scăzută. Ok. Și atunci ele, oricât de multă educație financiară ai face, de asta am și declinat elegant, mi-a plăcut gestul platformei de a aduce un brand, cum au apreciat ei că sunt eu,
care să aducă echilibru și responsabilitate într-o zonă a criptomonedelor. Dar am zis că e foarte greu să te lupți împotriva unor emoții cu rațiune. Pentru că eu cred că în România, cu sărăcie mare și cu educație financiară foarte scăzută, ce zice Iancu, dar bea responsabil sau fi responsabil, dar joacă, e undeva în josul subsolului cu o steluță. Și lumea se aruncă. Asta e problema mea cu ele. Se aruncă Păi pentru că vor mai mult, mai repede. Și eu am Ok. recomandat, în Da, principiu, așa. E important, dar încerc să condensez. da, Oamenii se aruncă exact cum spui tu. Eu cred că mulți oameni tineri care se aruncă în chestiile astea se aruncă din motivele pe care le-am vorbit mai devreme. Nu văd viitorul. Ei nu văd o posibilitate de a fi proprietari în viețile lor, de a fi bogați, înavuțiți în timpul vieților lor și atunci fac un Hail Mary, adică se aruncă la ceva. da. Cum făcea tata cu biletul la loto din 6 din 49? Că poate iese, Exact. poate prind. Și atunci revin și îi întreb. Ce vrei tu de la viață? Ce te face fericit? De ce să mă sui eu în criptomonede? Drumul e De ce să nu? De ce să nu pui măcar 10% pe un activ de risc, că cu potențial mare de a-ți dubla banii? Dacă o faci doar din FOMO, frica de a nu pierde și pui puțin și promiți că dacă crește, nu te lăcomești și pui imediat mai mult, că uite-mă că am făcut 40% și ce îmi zice Iancu cu bursa, cu răbdare, cu melcu, cu disciplină, cu 20 de ani, cu 10% randament pe an, e o prostie. Ok. Și eu cred că foarte mulți nu-și păstrează acest calm și disciplină și echilibru pe măsură ce văd că poate să aibă episoade de creșteri foarte mari, bagă și mai mult. Da. Și dacă au scăderi, ajung să reacționeze tot emoțional, fie bagă ca să recupereze, fie se sperie și fac exit în piața de jos și marchează o pierdere, când dacă ai intrat, măcar intră pe termen lung, nu te speria la prima prăbușire. Ce te-ar putea convinge să-ți iei tu primul tău Bitcoin? Sunt pe drum și îmi zice cineva, suie-te în această mașină, se cheamă Bitcoin. Te duc la Constanța. Băi, îmi garantez că mă duci în 2 ore jumate? Da. Sigur, predictibil, că dacă da, eu mă sui cu familia și cu bagajele și cu copiii, îți dau cheile și du-mă la Constanța. Cât timp nu poate să-mi dea această predictibilitate, eu nu mă sui cu cei 90% din banii familiei pentru cele 7 autostrăzi. N-am zis 90%, am zis 10%. Pentru cei 10%, eu prefer să mă convinge altceva. Speculez, dar nu așa. Pe mine mă deranjează lucrurile astea care se întâmplă în lume în general. Lăcomia, dorința, puterea, înrobirea celui mai slab, dorința de a face mai mult, mai repede, prin slăbiciunea altuia. Ok. Și vreau să fac bani din chestia asta și să curăț banii. Dacă ai văzut Denzel, sigur, cu Equalizer. Așa mă simt eu liniștit și în pace cu mine. 10% din banii familiei îi speculez, nu pe criptomonede, ci pe elementele negative. De exemplu, când a invadat Rusia Ucraina, am cumpărat commodities, cereale, dar nu în Ucraina, ci în America, și hidrocarburi din Emiratele Arabe Unite, prin niște ETF-uri de companii top, americane, agricultură, deci departe de conflict, și am făcut 60% profit în mai puțin de 6 luni. Am făcut exit, am marcat profitul și am donat. Eu nu dau niciodată bani. Am dat când eram mai tânăr, m-am părlit. Nu mai dau niciodată bani. Din banii mei, munciți de mine. Eu, ca să muncesc bani, stau departe de familie. Eu, dacă dau bani cuiva din banii mei, ca și cum îi dau bani cu familia mea. Eu am stat departe de familie ca să fac bani și ți dau ție niciodată. Îți dau bani din randament. Dar ce randament? Banii aia 90% economii, aia sunt pentru marile proiecte ale familiei noastre. Strategii de investiții predictibile. Dar 10% speculez, 10 la biblică. Și ce randament fac acolo, donez. Și am niște principii foarte clare. Reguli după care mă ghidez când speculez. Am un maximum time. Eu când intru, știu că ies numai târziu de 3 sau 6 luni. E hit and run. Ok. Și am un maximum mark gain, stop loss. Când am intrat pe hidrocarburi, că a invadat Rusia Ucraina,
am zis, nu mai târziu de 6 luni, dacă fac 60% randament, ies. Oricare dintre ele se întâmplă prima dată. Dacă e să pierd, că au făcut pace brusc sau i-au cucerit rușii pe ucraineni în 2 luni și gata, au crescut, s-au normalizat prețurile la cereale și hidrocarburi, întotdeauna îmi asum o pierdere la jumătate față de ținta de câștig. Dacă vreau să câștig 60% pe speculă, îmi asum o țintă de pierdere de 30%. Dacă vreau să câștig 40%, îmi asum un stop loss de 20%. Ce înseamnă? A făcut minus 20, am ieșit. M-am păglit, am ieșit fără regrete. Dar ești dispus să experimentezi chestia asta poate pe Bitcoin? Pentru că pe un time frame de 2 ani este imposibil să-ți scadă. Dacă e posibil să fac bani și să donez și asta m-ar motiva. Uite, încearcă măcar asta. Dar văd multe rele în lume și îmi place să fac bani. Uite, acum investesc în arme. Cumpăr arme la companii americane care omoară oameni. Tu? Nu? Ce fac armele? Omoară oameni, nu? Deci preferi să cumperi la companii care produc armament decât să iei Bitcoin? Da, pentru că ăsta e un rău pe care îl văd și îl știu și îl palpez. Armele ucid oameni. Și eu văd că războiul continuă, cererea pentru arme crește, cumpăr prin niște ETF-uri pe companii americane producătoare de armament, am făcut profit 30%, marchez profitul și îl donez. Pentru că așa mă simt eu bine, să fac dintr-un rău un bine. Cumva albesc banii. Nu în sensul că banii mei scurați sunt albi, dar cumpăr diamante. M-am dus eu vreodată, George, să văd minele din Africa, săraci copii maltratați, poate uciși? Nu. Am văzut filme, am văzut documentare, știu că se întâmplă. Și investesc în lucrurile... Eu specula mea e pe relele lumii și pe... De ce îmi pui... Eu te întreb pe tine de Bitcoin și tu îmi spui de relele lumii. Pentru că ăsta este scopul meu cu acești bani. Ăia 10%, cu ăia 90% am un scop. Ăștia 10%, o secundă, eu trebuie să am un scop. Nu pot, în orice fac, și când mă duceam la stat un an, trebuie să am un livrabil, trebuie să am o țintă, un obiectiv, nu pot să mă duc. Economisesc atâta cu soția, da? Din 100 de lei, 90 se duc pe cele 7 autostrăzi cu strategii predictibile, știu sigur că se vor livra, iar cu 10% care e scopul meu? Se zicea la biblică ce zice? Donează. Păi dacă îi donez, dispar banii. Nu mai bine îi înmulțesc și donez randamentul? Și atunci am ajuns la o găleată importantă de bani, aia 10%, că eu an de an bag peste 10% din fresh economies, din fresh savings. Da. Și tot crește găleata aia și se adună 10.000 de euro pe care eu le fac ca și randament din niște investiții pe relele lumii și scopul meu este să fac bani din speculă cu acei 10%, cu care n-am un scop pentru familie. Ăla e un scop social. Da. Și ce pot să fac cu banii? Să-i donez, dar dispar banii. Și atunci noi suntem la o bucată de cripto. Mă simt o secundă, și știu că suntem la o bucată de cripto, dar dorm eu mai bine noaptea că măcar ucrainenii au murit. Știi că sunt niște echipamente la Marie Curie pe care scrie Ucraina? Ăia sunt făcuți din 35.000 de euro, randament făcut de mine pe hidrocarburi și pe cereale. Când Rusia a invadat în februarie 2022 Ucraina, eu am făcut 60% randament în 3 luni și ceva. A trebuit să ies. Eu puteam să stau 6 luni. Că așa era strategia mea. Dacă stăteam 6 luni, făceam 80%. Dar am atins maximul de câștig pe care mi-l marchez. Nu m-am ofticat că n-am mai rămas fear of missing out. Mai bine mai stăteam, făceam încă 20%. Nu, am făcut 60%. La portofoliul meu am făcut 35% și am donat banii. Bună. Am cumpărat niște echipamente medicale și faptul că acei ucraineni, când vedeam măcelul de la Bucea, undeva simțeam că eu n-am stat complet pasiv la toate relele lumii. Am făcut și eu ceva. Ce pot să fac eu, George? Să mă duc să mă lupt cu rușii? Să-i apăr pe oamenii? N-am eu puterea asta. Și atunci puterea mea financiară este să știu cum pot să speculez economic pe aceste rele, pe acest context, cauzat că au crescut companiile americane pe cereale și arabe din Orientul Mijlociu pe hidrocarburi din cauza conflictului din Ucraina. Și atunci așa m-am simțit bine. Pot eu să mă duc în Dubai la Sal Bay cu câștigul ăla și să mănânc friptură că au murit ucrainenii și am speculat pe hidrocarburi și pe cereale? Niciodată. Și atunci așa mă simt eu mai bine. Dintr-un rău, transform în bine. Sunt un fel de equalizer pe banii mei. Ai partea de caritate. Mai insist o singură dată pe partea de cripto, pentru că nu încerc să te convertesc, încerc să înțeleg cum îți funcționează mintea unui icon. Tu ești definiția omului care gândește pragmatic, economic, pe cifre.
Și pentru mine este surprinzător și de-aia încerc să înțeleg că poate mă ajuți și mă convingi. De ce un om care înțelege atât de bine matematică, economie, se uită la un activ creat din energie, care se tranzacționa și este finit și nu-i vede utilitatea? Pentru că pe scaunul pe care stai tu, au stat alți oameni care mi-au spus exact chestia asta, că ei nu văd un alt asset mai predictibil decât unul care are cantitate limitată, finită și care nu poate fi mulțit. Ca aurul, diamantele, petrolul, cerealele, toate se pot înmulți. Eu n-am predictibilitate cu speculă pe termen scurt pe cripto. Nu știu cum. Aș putea. Dar dacă ar să ai pe termen lung. Nu, aia trebuie an de an. Înainte de Crăciun trebuie să donez. Și atunci, realitatea este că în ultimii 10 ani am pierdut doar într-un an jumate pe speculă. Și asta pentru că poate am gândit-o mai detașat și am pus doar 10%. Că dacă puneam toți banii în familie și iau și banii de copil de studii, eu cred că aveam mult mai mulți ani în care îi pierdeam. Dar pentru că i-am gândit ca un hunter complet detașat emoțional, al cărui scop era rechin financiar să fac bani, fără nicio emoție, m-am concentrat doar pe contextele ce îmi spuneau mie acele momente. Și adevărul este că în fiecare an simți piața și sunt niște chestii care se întâmplă din care poți specula. Niște sprinturi. Iar eu nu simt criptomonedele de maniera în care Bitcoin. să prind acele sprinturi predictibil, pe termen scurt. Chiar dacă îi speculă, eu vreau să fac bani, nu speculez în încercarea de a face bani. Eu chiar fac bani și, în general, randamentele mele pentru felia aia de 10% sunt între 20 și 30%. Și este suficient, adică nu fac depozite cu 4% și donez puțin. Fac mult mai predictibil pe alte tipuri de rele ale lumii un randament suficient între 20 și 30% și reușesc an de an să transform din rău în bine și să fac caritate. Dacă aș face pe cripto, nu am aceeași încredere în mine, în primul rând, și în capacitatea mea de a înțelege acest activ, astfel încât să-mi dea o predictibilitate pe termen scurt de a face bani. Că îl țin acolo nu știu câți ani și după 10 ani o să donez la o casă de copii. Poate fi. Tu mi-ai spus poate fi și asta. Mi-ai spus că ai planuri pe 15 ani pentru banii familiei. Da, dar pentru speculă eu trebuie pe termen scurt. Pentru aia eu gândesc din 3 în 3 luni. Dar de ce nu poți să pui, nu știu, 5-10% pe termen lung? Pentru că relele lumii se întâmplă an de an și nu pot să stau pasiv. Nu relele. Bitcoin. Nu, dar relele lumii se întâmplă an de an și nu pot eu să dorm. Deci, ca să înțeleg eu, tu vezi Bitcoin la speculă. Clar. 100%. Da, dar nu o văd la un rău. Dar nu rău. Nu mai interesează bine sau rău. Este un activ. Da, îl văd la speculă, da. Și este 100% speculă. Da. Asta e limitarea, de fapt. Și pe lângă asta, că nu e punct, îl văd la speculă. Specula pentru mine înseamnă probabilitatea deviației standard. Adică ce încredere am eu că fluctuația prețului se poate încadra în niște bande de variație pe un orizont de 3-5 ani. Îți promit că e ultima, că deja am depășit. Și atunci, de fapt, esența mea este că e speculativ, dar nu e problemă că toată felia e speculativă, de 10%. Dar refuzul meu nu e de a specula pe cripto pentru că e speculă, că asta fac cu banii aia. Eu caut cu banii aia lucruri rele ale lumii din care fac câștiguri predictibile pe termen scurt. Ori Bitcoin nu e nici rău ca efect în societate, dar nu m-am documentat suficient. Nu cred că avem timp și cred că știm mai multe, dar din perspectiva consumului de energie și regenerabilă și așa, are niște efecte nocive. Are niște efecte, dar nu sunt comparabile cu ce se întâmplă cu sistemul bancar. Ok, și atunci hai să agreem, deși nu sunt cu 100% gura convingere că nu e un rău, dar ce caut eu? Să-mi dea un câștig predictibil pe termen scurt. Ori cripto poate să aibă încredere mai mare cineva pe el pe termen lung, dar pe termen scurt mi se pare roller coaster. Noi avem o vorbă la criptovineri, Bitcoin are un singur obicei, cade în sus. Cade numai în sus. Tot cade și cade doar în sus. Asta chiar după mai multe episoade de căderi în jos. Nu, cade doar în sus. Să te uiți, dacă faci zoom out pe 10 ani, Bitcoin a căzut doar în sus. După mai multe episoade intermediare cu zoom in, de scăderi importante. Ca și S&P-ul. Anyway. Nu. Ba da. Nu, și zic de ce nu. Și nu, că atunci întârzi eu la următoarea.
Nu ca S&P-ul, că dacă punem egalitate între Sharpe ratio la Bitcoin și la S&P, mă pe pereți. Sharpe ratio mi-arată calitatea activului, adică cât de toxic e, și îmi calculează randamentul median pe deviația standard, adică volatilitatea. Niciodată nu o să aibă orice criptomonedă îmi găsești și vin cu laptopul și calculăm de pe Yahoo Finance, seria de timp, alege tu. O lună, un an, 5 ani, 10 ani, 15 ani. Randamentul poate să fie mai mare. Dar raportat la unitatea de risc, raportul de randament raportat la risc nu poate să fie ca la S&P 500. În ultimele 6 luni au fost mai volatile companiile din Big Tech decât Bitcoin-ul și eu cred că volatilitatea Bitcoin se stinge încet, dar sigur, pe măsură ce este stocat, este ținut în volturi. Chiar ultima întrebare. Ce părere ai despre monedele centralizate, CBDC-urile? Pentru că a vorbit inclusiv Madame Lagarde, Banca Centrală Europeană pilotează programul acesta. Am mai auzit astăzi, spre exemplu, de iarăși încă un euro digital, să-i spună, are un nume din ăsta. Cum vezi posibilitatea de a avea CBDC-uri și stablecoin-uri? Că sunt două chestii diferite în Europa. Nu stăpânesc bine subiectul, dar cred altceva. Monedă digitală echivalentă cu euro sau dolar. În cazul nostru, euro. În direcția asta, cred altceva. Cred că dacă această credință despre criptomonede nu se dovedește în istoria umanității o speculă temporară și devine un purtător de valoare sau un value holder, care, dacă intrăm ce are nevoie un activ ca să fie purtător de valoare, sunt foarte multe bife pe care Bitcoin sau orice altă criptomonedă nu le atinge. Corect. Două dintre ele, când avem timp, este unanim acceptată peste tot oriunde, deci circulație liberă internațională complet, orice bun se poate tranzacționa și în Bitcoin, ori nu se poate. Dar poate fi convertit. În și din. Da, dar la un preț, că vine a doua, stabil, volatilitatea. E mai stabil în ultimele 6 luni decât Big Tech. Ok, dar nu faci genul ăsta de analiză pe un activ pe 6 luni. Sau doar cu Big Tech. Hai să facem atunci cu toată piața de equity, nu doar Corect. cu Big Tech. Ok. Și atunci, dacă se va confirma treaba asta în timp, eu sunt convins că va deveni o miză mult prea mare pentru guverne ca să lase piața din punct de vedere al reglementării la nivelul la care este acum. Okay. Și cred că vor face ei, băncile centrale și guvernele, vor acapara și această piață prin reglementare. Pentru că altfel... Sau prin emiterea de monedă stabilă, cum auzim acum. Da. Pentru că altfel devine o alternativă cum să spun eu, periculoasă pentru un sistem financiar care, dacă își va dovedi că și-a trecut vremea și mecanismele viabile de funcționare, va trebui reformat. Nu va trebui, trebuie. Nu va aștepta... Durează prea mult să mut $100 de aici până acolo. Da, dar și aici, pe plăți internaționale și pe transferuri s-au redus semnificativ fricțiunile, deci timpul și costurile. Am avut o plată din cauza acestor concurențe. Am avut o diferență de plată de $100, comisiunea a fost 30. Ciudat. Pe ce... Am plătit $30 100, mai aveam 100 mi-a cerut chinezul că era la prima plată, nu plătisem 100 la nu știu ce, la transport și am plătit prin bancă. Asta poate că era o sumă mică și un comision procentual, comision standard de $30. Asta e, că dacă o făceai de 10.000 de euro era 0,3. Dar dacă o făceam în USDC sau în USDT, comisiunea era de sub $1 pe tranzacție. Dacă o făceam pe lanț, putea să fie doar cenților sau aproape să tindă spre 0. Da. Costul de transfer al banilor, pe termen lung, va tinde spre 0. Ce facem cu băncile într-o lume în care, dacă eu și cu tine avem CBDC sau stablecoin, adică euro sau dolar digital, și transferăm de la unul la altul printr-un portofel pe lanț, ce rost vor mai avea instituțiile astea financiare? Credit? Fundamental, oricum rolul lor este 90% pe depozitare și creditare. Intermedierea prin mijlocirea unor plăți, deci mijloc de intermediere financiară de plată, nu asta dă scopul fundamental de funcționare al sistemului financiar bancar. Atunci de ce ne ard pe toți la comisioane? Pentru că mi se pare jignitor ce fel de comisioane văd. Pentru că bid-ask-ul mereu pe o monedă și pe conversie valutară și pe plăți internaționale diferă foarte mult de lichiditatea acelei monede. Pentru că o țară care nu are circulație internațională și pentru care nu se fac, mai ales pe niște perechi de monede rar tranzacționate, când iei leul față de Indian rupee sau orice altceva,
Deci nu există lichiditate în sistemul financiar bancar descentralizat ale mai multor țări care nu sunt centralizate, care doar BCE în Uniunea Europeană, Fed-ul în SUA și în rest toate sunt descentralizate. Cred, în linii mari. Astea sunt cele mai mari centralizate, BCE-ul și Fed-ul. Și atunci lichiditatea disponibilă, și e normal, e undeva fundamental corect, pentru că lichiditatea, cererea și oferta și soldul disponibil pe acel pair de monede în sistemul ăla e foarte limitat și tot ce e limitat e scump. De-aia se tranzacționează bid-ask, la fel cum și în aeroport când schimbi cu 15% marjă, că e limitată moneda aia de valută în acel spațiu, în acel moment, în acel loc. Da. Dar când se va descentraliza sau centraliza prin monede stabile guvernamentale, lucrurile vor depăși granițele naționale și poate să fie euro digital sau USD digital sau Terra, moneda digitală a globului. Până acolo cred mai avea. Dar cum ar arăta o Europă cu un euro digital? Câți oameni ar mai apela la bănci într-o astfel de situație? Toți care apelează și astăzi pentru depozite și credite. Pentru intermediere, până la urmă, fiind o monedă digitală gestionată guvernamental. La BCE. Nu la BCR sau la BRD, sau l-am direct la Banca Centrală Europeană. O să fie tranzacționate, fiind o monedă guvernamentală, oficială a statului, a pieței monetare, va putea să fie intermediată și prin băncile comerciale sau de stat, cum e CEC Bank sau orice altă bancă privată, românească sau străină. Păi nu, că trebuie să faci un singur lanț. Poate se va face un singur lanț, la care toate... pentru că altfel nu văd cum ar putea să funcționeze în interiorul sistemului monetar financiar. Oamenii nu văd că atunci când plătesc cu cardul la orice comerciant, un procent de acolo, 1,5, depinde de modalitatea de plată, se duce la procesatorii de plăți. Și la nivelul PIB-ului României, cam câte tranzacții cu cardul avem noi pe an? Nu știu suma. Dar... sunt niște de ordinul de zecilor de miliarde, da? Pe an. Ei, gândește-te că zeci de miliarde, 1 miliard ajunge la procesatorii de plăți? Ok. Și este o plată corectă pentru a intermedia, doar a muta bani dintr-un... Înțeleg, dar costurile de transfer, eu cred că vor fi ultimul element motivațional pentru o asemenea revoluție în sistemul financiar bancar. Pentru că, până la urmă, rolul băncilor nu e doar de mijlocire de plată și card. Fundamental, ele sunt pentru a atrage excedentul economiilor de la populație și companii și a le orienta către cei care au nevoie de bani, prin credite. B2C, B2B și guvernamentale, obligațiuni. Ca în România, le iei românilor bani în depozite și îi dai statului pentru... Obligațiuni, să finanțeze deficitul. Asta face, de fapt, băncile. Asta cu intermedierea și plățile este un mijloc de plată pentru care cred că se poate tinde către genul ăsta de sistem unic, de lanț unic, la care să fie racordate și băncile, dar știi cumva... Trebuie să dau o veste, să știi, Iancu, asta e cripto. E blockchain. Cripto, dacă o înțeleg eu corect, este o utilizare a blockchain-ului. Da. Așa cum MS Office este o utilizare a sistemului Windows. Da. Eu cred în Windows. Crezi în blockchain? Cred în blockchain. Nu știu în ce măsură specula pe utilizarea sistemului, cum este, de exemplu, cripto. Mă interesează tehnologia. Pentru că unii dintre ei suntem aici chiar pentru tehnologie, să știi. Majoritatea nu e. În România, cu așa este. Sărăcie și cu educație financiară care e, te asigur că e doar în cod de tehnologie. Da, toată lumea vrea să dea 100x, să bună la futures, care asta de fapt... Asta e. Deci asta e problema de fapt. De speculă economică. Vorbind de fundamente, da, cred în blockchain. Așa cum cred în Windows. Office-ul azi e, mâine nu e, apare altceva. Dar cripto nu e decât o utilizare a sistemului de operare care în spate este blockchain-ul. Fără de care nu văd viitorul. Nu poți să crezi doar în sistemul de operare, trebuie să-mi alegi o aplicație și eu cred că ar merita să te uiți un pic la Bitcoin. Te las cu asta dacă vrei. Mai vorbim, eu nu zic nu niciodată, dar în momentul de față, cred că mă știu foarte bine, nu cred că va fi prea curând acel moment. Ți-am făcut Inception măcar. Vedem, dar specula o fac pentru a regla niște rele. Ok, tu o pui la speculă. Nu o luăm de la început. Oamenii care au făcut... To be continued. Să vedem în episoadele următoare. Cunosc oameni care au luat Bitcoin, au uitat de el și după 10 ani s-au uitat înapoi și au zis, sunt bine.
Ok, și alții care s-au uitat și când a crescut cu 30% l-au vândut că ce bine a fost, sau alții care au pierdut și îți dau exemple care s-au ruinat și au pierdut până și la, cred că 700-800 de mii de euro, ce știu eu, caz concret, dar în sensul în care și-a vândut și casa, pentru că genul ăsta de comportament poate să creeze specula nebunească pe criptoini, pe criptomonede. Am pierdut și eu acolo. Și atunci... Sunt unul dintre cei care o să-ți recunoască, da, am speculat, nu credeam că poate să fluctueze piața în halul ăla, s-a întâmplat. Deci... Nu, avem o vorbă care spune că nu poți tu să fii lichid cât poate să rămână piața exact. de nebună. Da, și atunci asta este de fapt problema mea pe fond cu această zonă și ce impact are în mentalul și în comportamentul românilor și începe să capete o latură nocivă prin lăcomie și prin speculă agresivă, chiar și pe datorie, chiar și pe cămătari. Da, de-aia sunt tare curios cum un om care nu tranzacționează lacom o face matematic, economic, s-ar putea uita la chestia asta și să-mi dea o părere bine informată. Că momentan singura perspectivă ar fi, singura perspectivă ar fi dacă mi-aș găsi o strategie de speculă pe termen lung. Da, specula prin definiție pe termen scurt. Hodl. Cumpără și uită. Pune puțin, cumpără și uită și ne uităm împreună la portofelul momentan e incompatibilă cu modul meu de a gestiona banii. De ce? Pentru că 90% sunt pentru investițiile familiei și 10% nu pot să uit, pentru că, repet, mă uit la televizor, văd... Bine, 1% poate o parte mică din acea parte mică. Bine. Dar văd măcelul de la Bucea. Eu atunci am decis să investesc în hidrocarburi și cereale. Zic, am niște bitcoin, îi țin acolo 15 ani, că poate o să crească și o să le donez eu ăstora, copiilor de la Marie Curie, parcă, știi, rău se întâmplă în fața mea, unul o violează pe una și eu în loc să investesc într-o industrie care poate să crească datorită acestor, nu știu, acum mă duc, ce poate să crească, nu știu, investesc în companii care fac prezervative, habar n-am, nu știu, deja o iau o razna cu exemple și analogii nepotrivite, dar se întâmplă rău și eu nu pot să uit sau să mă fac, țin acolo banii 15 ani. De asta e un pic incompatibil, dar am să mă gândesc, cel puțin promit, și la episoadele viitoare vedem un update. Deci mai vii? Dacă mă inviți? Deci asta practic, un investitor cu principii n-ar să fie definiția conservatorului? Nu, că poți să ai principii foarte nasoale în sensul de riscante sau risk taker. Este consecvența, nu conservatorism, e consecvență. Dar disciplina și consecvența îți vine din determinarea scopului final, iar 90% din scopurile, din economiile noastre pleacă pentru că am super obiective cu soția, pentru familia noastră și niciun impuls de marketing și consumatorism nu o să-mi iau un leu din banii acestor obiective și nu mă simt frustrat că sunt cumpătat și chibzuit, pentru că o fac cu scop, iar partea ailaltă unde o iau razna și speculez agresiv are legătură cu relele lumii pe care eu nu le pot influența, nu sunt în puterea mea, dar nici nu pot să stau pasiv indiferent. Ok. Și, de fapt, până la urmă, și în partea ailaltă și în partea ailaltă, ce mă leagă, de fapt? Consecvența. De a-mi atinge obiectivele cu soția și, pe partea de rele ale lumii, consecvența de a nu fi nepăsător, de a face ceva, cât pot eu. Asta mă face pe mine să mă simt bine. Bine împăcat, poate e un cuvânt mai potrivit. Da. Că bine nu mă simt când văd toate astea, dar măcar mă simt mai liniștit și simt că eu n-am stat în căldura mea, în confortul meu, mi-am băut shake-ul și ce măcel la Bucea, săraci de ei. Dar eu ce fac? Ce pot să fac? Asta am făcut și mă simt împăcat. Da, exact. Întotdeauna putem să facem ceva. Da. Îți sunt recunoscător că ai venit și le sunt recunoscător oamenilor care s-au uitat, pentru că nu multă lume și-a dorit să te vadă la interviu, nu am primit foarte multe cereri, dar m-a pus un pic pe gânduri că atunci când văd un hate direcționat către cineva și apuc să-l și cunosc, și dacă îmi dau seama că ceva nu se leagă în legătură cu persoana aia publică și persoana reală, încerc să înțeleg de ce. Eu cred că astăzi am înțeles destul de multe. Mulțumesc și apreciez că prin tine și către toată comunitatea ta reușim să ne manifestăm, că în esență întotdeauna o persoană expusă public va avea această provocare de percepție între cum te percepe lumea și cum ești tu în realitate. Și dacă lumea mă percepe foarte rece, rațional, cifre, analitic, numai capitalistul ăsta cu sânge rece, sper să realizeze că, de fapt, în spatele unui plan financiar eficient e mult suflet și planuri personale și emoții
Alea de fapt fac diferența, că deși par robot, nu sunt uman Da. și vreau să fac bine. Acum, nu toată lumea înțelege, nu toată lumea e de acord, nu trebuie să fie sau Da. să mă înțeleagă, nu vreau iubire de la toți, nu sunt Și nu trebuie ciocolată. să facă toată lumea ce auzi aici. Exact, dar eu doar le zic ce fac eu, cum funcționează pentru mine, ce facem noi la fondurile, adică cea mai mare societate de administrare de investiții, nu m-a luat de proști, de hate 8 ani de zile și mi-au prelungit mandatul a 5-a oară și ajung să am 10 ani de trebuie să mă opresc pentru că sunt deja de prea mult timp acolo, că devin incompatibil așa. Și ce facem în aceste fonduri și avem succes și facem bine și încerc să le explic oamenilor ca fiecare să-și ia cât vrea, dacă vrea să ia ceva, pentru ei, ca să fie potrivit pentru ei. Că mai e și chestia asta și nu mai o redeschid că închidem. Dar, Iancule, tu cum investești? Băi, eu vă zic și asta fac. Dar asta nu înseamnă că și voi trebuie să faceți la fel ca mine. Da, Că dacă doctorul are problemă cu ficatul și ia medicament pentru ficat, nu trebuie să ieși tu pentru ficat. exact. Dar eu vă explic cam ce medicamente se pot lua, cum se iau sănătos, echilibrat, pentru mai multe tipuri de dureri. Vă zic și ce iau eu. Ce fac eu cu banii familiei pentru familia noastră. Dar asta nu înseamnă că și alții trebuie să investească la fel. De ce? Că fiecare în viață are drumul lui. Nu toți se duc la Constanța ca mine, Brașov și Oradea, aceste analogii pe care le-am tot făcut. Te duci la Iași, acolo trebuie să iei altceva. Și uite așa. Nu fac decât să le prezint universul investițional, cu bune, cu rele, ca fiecare să-și aleagă ce le este potrivit. Și eu cred că în viață, în general, ura sau invidia sau răutatea trebuie înlocuite cu curiozitate de a înțelege, dar omul ăsta ce vrea să zică? Ce pot să învăț de la el? Pot să învăț ceva de la el? Dacă da, bine. Dacă nu, măcar mi-am dat seama ce cred eu că e greșit la el. Și așa, cu această atitudine în viață, cred că ajungi să fii mai câștigat decât să te defulezi și să rămâi doar într-o zonă negativă, de emoții negative, care, pe termen lung, nu rezolvă nimic fundamental. Deci asta încerc să fac și mersi de invitație și poate ne mai vedem. Încercam să-ți dau pe final 2 versuri din Perfect. Timpuri noi. Știi că s-a prăpădit Artanul? Da, Și are el o chestie Dumnezeu cu să-l totul este odihnească. perfect, știi? Cu siguranță Iancu Guda nu este perfect, dar nu trebuie să iei și tu pastile de ficat, însă eu cred că merită să-l asculți. Și știi de ce? Mersi, George, perfecțiunea nu există. Că dacă ne întreb pe am cu ce să investesc anul ăsta, e ca și cum te duci la doctor și le întrebi care e cel mai bun medicament. Nu există cel mai bun medicament, nu există perfecțiunea. Există ce te doare pe tine. Există investiția potrivită. Eu sunt convins că mulți ar vrea să le spui care sunt chestiile alea pe care tu speculezi pe arme pe când iei, că oamenii, cu toții avem în noi acest... Quick win. Da, toți vrem un quick win și este foarte greu să le spui unor oameni care trăiesc în vremurile astea în care am povestit deja, nu vezi viitorul, nu avem orizont, tot este foarte multă incertitudine, vine inteligența artificială, robotica, vine sau nu vine încă o dată criza, bubuie sau nu bula AI. N-a să ne apucat să intrăm, să le spui oamenilor să-și facă un plan pe cât? Pe 13, 15 ani? 30 de ani ai zis? Fugi mă de aici. Și tocmai de aici apare acest comportament foarte, foarte autodestructiv. Da, ai foarte mare dreptate și mă bucur că închidem cu asta, dar eu le zic așa. Voi să aveți destinații și obiective. Strategii și instrumente se găsesc, care să livreze. În ciuda incertitudinilor, Da. toată percepția asta de ceață și haos, nu zic că nu există, dar în ciuda, mereu au fost crize și războaie și întotdeauna se pot găsi instrumente potrivite cu strategii potrivite care se livreze. Păi eu pun banii copiilor pentru așa ceva cu încredere 18 ani și știu că se va întâmpla. Da. Doar lăsați timpul să treacă și o să vă zic și cum peste 2 ani o să mergem în concedii din randament, peste 10 ani o casă din randament și când vor ajunge copiii la majorat, o să postez și despre asta, că știu că se va întâmpla. Eu sunt sigur că se va întâmpla. Da. Dar încrederea mea vine din pur și simplu cu asta mă ocup, asta fac și știu că așa funcționează. Unii dintre noi cu asta se ocupă. Așadar, care e planul tău? Vine să ne spui mai jos la comentarii. Și cu ocazia asta, ia o bucată de hârtie, un creion sau pur și simplu scrie aici la comentarii și te întorci la acest material peste un an, 2 și verifici să vezi ce ai scris. Care e planul meu? Vreau ca în atâția ani să ajung la acest obiectiv. Nu că anul ăsta vreau să-mi iau BMW și să mă duc cu 200 la mare, cum am vorbit mai devreme. Exact. Iancu Guda, mulțumesc foarte mult. Mai drag. Cu multă generozitate ne-a dat din timpul lui. Ne-a promis că stă o oră jumate, ne-am dus spre încă un record împreună. O bucată din acest interviu, că ne-am dus un pic prea mult în zona asta de cripto, am lăsat-o pentru Criptovineri.
însă poți să te duci să vezi și acolo dacă vrei să afli mai multe. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și aruncă un ochi și la linkurile din descriere și la magazinul nostru gb.ro, să vezi aici de sunt niște produse foarte interesante. Am băgat în stoc cabluri și încărcătoare, că din asta facem niște side hustle, facem un pic de business pe lângă content, că nu putem să trăim doar din chestia asta. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare să vă fie numai bine!